Bună seara, stimați telespectatori, sunt Denis Rifai, începe emisiunea 40 de întrebări, iată regulile emisiunii. Îi voi adresa invitatului meu 40 de întrebări, pentru fiecare întrebare va avea 2 minute să răspundă, dacă îi mai rămâne timp, iar eu consider că este necesar, invitatul poate folosi timpul rămas pentru a răspunde la celelalte întrebări. De asemenea, invitatul meu are dreptul să refuze să răspundă, să începem. Îl am alături de mine pe make-up artistul Alexandru Abagiu. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit și mulțumesc pentru invitație! Eu vă mulțumesc pentru prezență. Despre dumneavoastră știm așa. În copilărie erați pasionat de pictură. În adolescență ați renunțat la șevalet pentru a aduce frumusețea pe chipul femeilor. V-ați specializat la o renumită școală din Paris, în momentul în care profesia de make-up artist nici nu exista în nomenclatorul de meserii din România. Sunteți national make-up artist pentru un brand internațional renumit de cosmetice. Ați lucrat cu cele mai importante vedete din România și timp de 10 ani ați făcut parte din echipa de make-up artiști ai festivalului de film de la Cannes și ați răsfățat cu talentul dumneavoastră pe Jane Fonda, Natalie Portman, Penelope Cruz sau Paris Hilton. În plan personal sunteți necăsătorit și nu aveți copii. Mi-am propus ca în această seară, prin intermediul celor 40 de întrebări, să reușim să vă cunoaștem. Mai mult decât deschis să fac asta, mă bucur. Bine. Ați spus de mai multe ori că meseria de make-up artist nu este atât de ușoară cum ar putea părea la prima vedere. Sunteți primul make-up artist atestat din România și ați îmbrățișat această profesie într-o perioadă în care termenul nici măcar nu exista în nomenclatorul de meserii. Vă citez. Am împrumutat termenul de la revistele internaționale pentru că am avut șansa să lucrez chiar de la început cu unele dintre ele. Și era ciudat să scrii machior. Eu fac o diferență clară între make-up artist și machior. Urmează întrebarea. Ce diferență există între un make-up artist și un machior? O să răspund imediat la întrebare, o să fac o mică corecție. N-aș spune primul make-up artist din România atestat, pentru că deja la momentul respectiv existau școli care făceau atestare. Probabil sunt printre primele generații de make-up artiști atestați. Iar ca să răspund la întrebare direct, e o diferență foarte clară, cel puțin pentru mine. Venind într-un domeniu artistic, a transforma meseria asta într-o artă e poate acel ceva care m-a intrigat, acel ceva care m-a făcut să merg mai departe în direcția asta. O direcție care nu era neapărat poate cea mai populară la momentul respectiv, aproape deloc, aș spune, mai ales într-un context familial și așa mai departe, dar cu siguranță vom vorbi despre asta mai departe. Pentru mine a fost nevoia aia de a da valoare unui lucru care îmi făcea plăcere, care mă fascina, care mă... Ce diferență este între un make-up artist și un machior? E o diferență clară, e foarte clară. În primul rând de cor, să spunem, dacă ne referim la cor și la felul în care meseria asta este înscrisă în nomenclator. Machiorul se ocupă doar de ceea ce înseamnă filmări într-un context de film, într-un context foarte profesional, teatru, la fel, pe când make-up artistul trebuie să fie cumva plurivalent, trebuie să fie cel care știe să lucreze cu omul în primul rând și nu neapărat cu personajul. Și cred că aici vine diferența majoră. Bine. Mergem mai departe. Mergem mai departe. Pe tinerii care doresc să vă calce pe urme și să devină make-up artiști, i-ați sfătuit, printre altele, să urmeze cursurile de minimum 6 luni ale unei școli creditate, care să nu aparțină niciunui brand, pentru că riscă să devină mai degrabă vânzători de produse dacă procedează altfel. Dumneavoastră susțineți și masterclass-uri de machiaj, iar una dintre cursante v-a descris așa. Alex vorbește despre machiaj ca despre o artă care se manifestă pe chipul oamenilor pentru a le aduce mai multă frumusețe sau pentru a exprima ceva. Are un dar natural pentru asta. La ora actuală, în România, sunt mai mulți make-up artiști în vogă și le menționez aici, pe Mirela Vescan, Emma Uta, Maria Păuna sau Anca Pop. Urmează întrebarea. Aveți concurență în România? Cu siguranță am concurență în România și mă bucură lucrul ăsta, însă atunci când vine vorba de concurență, întotdeauna am tratat acest aspect ca fiind unul tabu. Pentru că atunci când
concurența e una exprimată, una atacată, una, nu știu, pusă în valoare de scandaluri mondene și de fricțiuni, să spunem, atunci înseamnă că e ceva care nu e constructiv pentru tine. Pentru mine concurență înseamnă să am de învățat de la acel om, de la acea persoană, ceva și să mă facă pe mine să vreau mai mult, să vreau să depășesc poate nivelul lui, să mă autodepășesc pe mine. Și da, există concurență, însă cred că în același timp, ca să revenim puțin la subiectul precedent, ideea de make-up artist este una mai complexă. Acoperă mai multe domenii în care trebuie să excelezi. Și a fi concurent pe o singură felie ar fi cumva minimal descris contextul de concurență. Mm, ați fost foarte diplomat. Îmi stă în fire. Moștenesc de la tatăl meu, probabil. Mergem mai departe. La numai 22 de ani câștigați deja 3.000 de dolari pe lună. Pictoriale de succes din paginile unor reviste purtau semnătura dumneavoastră și erați un răsfățat al premiilor din industria de profil. Publicația americană Makeup Artist Magazine v-a desemnat ca fiind unul dintre cei mai buni makeup artiști din Europa. Ați fost ambasador Maybelline, ulterior L'Oreal, iar actualmente, de 6 ani, sunteți National Makeup Artist Lancome. Notorietatea dumneavoastră a crescut constant după ce, începând cu 2005, ați lucrat timp de 10 ani consecutiv ca makeup artist oficial la Festivalul de Film de la Cannes. Sunteți poate cel mai căutat profesionist în machiaj din România. Vreau să știu cât câștigă astăzi, pe lună, Alexandru Abagiu. Urmează întrebarea. Cât costă să te machieze, Alexandru Abagiu? Bună întrebare. Nu costă atât de mult cum poate se zvonește și prețurile sunt ceva ce nu mi-au făcut niciodată plăcere să menționez. Nu e ceva ce menționez constant în contextul muncii mele. Sunt publice, pot fi tot timpul căutate, accesate pe site-ul salonului unde lucrez, deci nu e un secret. Însă atunci când vine vorba de câștig, cred că e foarte important ca și direcție pentru cei care lucrează în această meserie să nu se îmbete cu apă. Pentru că, da, e o meserie în care se pot câștiga bani, dar se pot câștiga bani după ani de muncă, după ani de experiență, după ani investiți în tine ca și profesionist. Și aici mă refer la educație, mă refer la achiziții, mă refer la toate lucrurile care cumva îți servesc într-un fel în a-ți atinge scopul, în a fi mai bun în meseria ta. Da, cifrele aruncate, cumva, pot fi seducătoare și sunt întotdeauna seducătoare. Însă, niciodată n-am primit satisfacție de la cifre. Am primit satisfacție de la zâmbetul persoanelor cu care lucram, am primit satisfacție de la... Vă zâmbesc dacă vreți până la finalul emisiunii, încep acum. În 2000, la 22 de ani, 3.000 de dolari. Mă ajutați acum, măcar așa. Cred că e o sumă mică pentru timpul respectiv. Cred că erau mai mult de 3.000 de dolari, dar mi-a fost frică în declarația pe care am făcut-o. Spuneți-mi acum, facem corectura. Păi cred că dacă mulțim 3.500-4.000 de dolari cu 12 luni, ajungem la o sumă destul de frumoasă pentru momentul respectiv. Și azi? Azi mai mult, mult mai mult. Mulțim de câte ori? Mulțim tot cu 12. Bine, mulțumesc. Vă citez. Am avut șansa să lucrez cu atât de multe persoane celebre încât mirajul de a atinge o celebritate nu mai reprezintă neapărat un challenge pentru mine. Mai mult, ați spus că și vedetele de talie internațională au insecuritățile lor. De exemplu, actrița Salma Hayek v-a cerut să folosiți un anumit anticearcă în roz, deși tenul ei este închis, ca să capete mai multă luminositate, iar top modelul Claudia Schiffer v-a spus, o citez, înainte să-mi faci orice pe față, pentru mine cel mai important este să nu se vadă venele de pe corp. Urmează întrebarea. Cine este vedeta dumneavoastră preferată? Aici nu am dubii, cu siguranță vedeta mea favorită este Jane Fonda. Am și lucrat foarte mulți ani cu ea, dacă nu mă înșel, 7 ani, 7 sau 8 ani.
Când spun a lucrat cu ea, am lucrat cu ea, vorbesc de contextul în care eram prezent la Festivalul de Cannes ca și membru activ al echipei de make-up artiști pentru tot ceea ce înseamnă vedetă internațională și vă dați seama că am avut șansa să cunosc și să lucrez cu foarte multe dintre aceste vedete. Mai mult de atât, am avut privilegiul de a face parte din echipa, să spunem, specială. Sunt 3 sau 4 oameni care sunt desemnați vedetelor de clasă A. Ca în orice meserie, există o clasificare și aceste vedete, clar de clasă A, sunt vedetele pe care le vedem pe covorul roșu. Se întâmplă lucrul ăsta, cum să spun, cu foarte multă responsabilitate și cu foarte multe constrângeri. Da, dar de ce nu ai, Alexandru, poze cu vedetele astea pe Instagram? De ce nu le postezi pe rețelele sociale? Lucrurile astea nu se fac și nu se fac la nivelul acesta. Vorbim despre aproape o confidență, e un spațiu intim în care ești cu persoana respectivă, ești conștient că ai fost ales dintr-o mulțime de oameni și ai fost ales, nu a fost o întâmplare că ai ajuns acolo. Bucurile noastre, absolut tot ceea ce facem, sunt cărțile noastre de vizită și agenții cereau acest book specific pe anumite segmente, în special în cazul Jane Fonda a fost cerința către arată-ne persoane în vârstă pe care le-ai machiat, pentru că automat specificitatea unui ten îmbătrânit, trecut prin viață, are cu totul și cu totul alt repertoriu cromatic, alt repertoriu de texturi sau de nuanțe și atunci da, ești ales să faci lucrurile astea și toată povestea asta e greutatea de pe umerii tăi, îți dă o responsabilizare. Bine, mulțumesc, mergem mai departe. Aveți o colaborare, mi-ați vorbit chiar acum, cu Jane Fonda de 7 ani, actriță americană cu o filmografie uriașă, care are mai multe nominalizări și 2 premii Oscar și ale cărei programe de aerobic au devenit cunoscute în toată lumea. Jane Fonda are acum 84 de ani și ați spus că atunci când ați machiat-o la festivalul de la Cannes, ați fost atent să îi redesenați petele pigmentare apărute odată cu vârsta, vă citez. E greu să mimezi naturalul printr-un machiaj. Nu poți să o iei pe Jane Fonda și să o faci să arate de 30 de ani pentru că își pierde din credibilitate. Trebuie doar să-i faci un machiaj prin care să arate ca o femeie în vârstă, dar superbă. Vreau să știu ce v-a învățat Jane Fonda. Urmează întrebarea. Are frumusețea vârstă? Răspund și la întrebarea asta. Revin la povestea cu Jane Fonda. Jane Fonda m-a învățat să mă distrez pe seama mea, să nu iau lucrurile foarte în serios și să abordez fiecare situație ca fiind ceva unic din care am de învățat, dar în același timp nu e un capăt de țară. Tot ea mi-a spus că până la urmă, Alexandru, e vorba de un șervețel de machiaj. Asta ne desparte. Dacă e ceva ce nu funcționează, șervețelul de machiaj poate să șteargă chestia asta și toți avem dreptul la o a doua șansă. Tot timpul putem să ștergem ceea ce avem pe față, să reîncepem. Așa că nu fi stresat. Probabil vorbea din, cu siguranță de altfel, vorbea din experiența unei femei de vârsta pe care ați menționat-o. Și atunci, văzând, simțind la tânărul Alexandru, da, eram emoționat, n-ai cum să nu fii emoționat când te întâlnești cu o persoană pe care ai văzut-o în filme, pe ecran, despre care știi atât de multe lucruri, care a însemnat atât de mult pentru societatea în care trăim, vorbim despre o militantă pentru drepturile omului, o militantă pentru tot ce s-a întâmplat în perioada de război în Statele Unite ale Americii, deci clar, vorbim despre o legendă în adevăratul sens al cuvântului, nu doar prin prisma silver screen-ului. Și atunci, da, simți presiunea aia, simți că vorbești cu cineva care are greutate. Cel puțin pentru mine, da, o consider o femeie cu greutate. Și am avut foarte multe de învățat. Ca să revin la întrebare. Dacă are frumusețea vârstă? Frumusețea nu are vârstă, din punctul meu de vedere. O femeie trebuie să fie frumoasă oricând și aici aș pune mai degrabă accentul pe ideea de a nu se lăsa pradă vârstei. A nu se lăsa pradă, nu știu, acelor, să spunem,
manierisme care vin odată cu vârsta, acelor presiuni din partea societății, acelor tipare în care crede că se încadrează și pe care în realitate nu trebuie să le respecte, nu trebuie să le considere ca fiind granițe pentru ea. Frumusețea nu are granițe, nu are vârstă și cred că dacă ar fi să mă gândesc la frumusețe, mă gândesc la ea ca la un titlu de carte. Fiecare dintre noi are o astfel de carte. Singura sintagmă diferită este de Denis Rifai, de Alexandru Abagiu. Dar titlul e același, frumusețea. Mulțumesc. Vă citez. Apreciez demnitatea cu care o femeie își poartă un rid. Vulgar la o femeie este să nu își accepte vârsta. Cele prea tinere pozează în vampe seducătoare, iar cele prea bătrâne nu își acceptă ridurile. La o anumită vârstă, ochii trebuie să exprime inteligența și experiențele pe care femeia le-a avut de-a lungul vieții sale. Urmează întrebarea. Este inteligența mai seducătoare decât tinerețea? Nu vreau să folosesc o cifră. Este extrem de seducătoare. O femeie inteligentă emană frumusețe prin fiecare por al feței, al corpului. E acel ceva care se simte, se vede și primează în fața tuturor straturilor de var pe care le pui pe față. Nu se poate pune egal în niciun caz între inteligență și frumusețe. Frumusețea de cele mai multe ori este frumusețea prin prisma machiajului. Este de cele mai multe ori acea carte de vizită foarte fancy pe care uneori o primești și care, wow, te impresionează prin greutate, prin formă, prin fontul folosit acolo, dar care, de fapt, ascunde doar o titulatură, doar ceva ce poate nu are real valoare. Cred că frumusețea este acel ceva care trebuie potențat prin inteligență. Mm-hmm. Mergem mai departe. Corectarea defectelor face parte din meseria dumneavoastră, deși ați subliniat că imperfecțiunile pot avea farmecul lor, vă citez. Am ajuns să apreciez fizionomiile pe care micile defecte le pot face foarte interesante. Ați dat-o drept exemplu pe actrița Sarah Jessica Parker din filmul Totul despre sex, despre care ați spus așa. Are o față atipică, nas imperfect, buze subțiri, și cu toate acestea, multe femei și mulți bărbați o consideră frumoasă, iar aceste mici defecte chiar sunt îndrăgite de public, creează un farmec personal. Urmează întrebarea. Ce defect nu poate ascunde Alexandru Abagiu? Alexandru Abagiu nu poate ascunde lipsa culturii. Alexandru Abagiu nu poate ascunde o inteligență precară. Alexandru Abagiu nu poate ascunde vulgaritatea aia intrinsecă care s-a stabilizat bine de tot în ADN și cu care a crescut. Cred că în rest mă descurc destul de bine la a camufla alte lucruri, dar această incomoditate pe care toate cele numerate mai devreme ți-o conferă, te stânjenesc și îți dau starea aia de a nu te putea simți bine în pielea ta. Uneori ești conștient de asta, alteori nu ești conștient de asta. Dar da, se întâmplă. Iar atunci când trebuie să machiați, ce defect vă dă cele mai mari bătăi de cap? Am o problemă clară și vine ca un defect al meseriei mele. Eu vânez defectele. Am ochiul antrenat să observe defecte și după aceea decid pe care vreau să le păstrez, pe care vreau să le camuflez. A camufla totul înseamnă clar un aspect artificial care nu are cum să păcălească nici ochiul unui începător, unui neprofesionist, dar aminte pe cel al oamenilor din mediile în care eu lucrez. Gândiți-vă că lucrez tot timpul cu o cameră de luat vederi, într-un context de platou de filmare, într-un context de ședință foto sau, de ce nu, machiaje de eveniment unde la fel trebuie să transform persoana respectivă în cea mai frumoasă persoană pentru ziua respectivă. Și atunci, da, vânez acele defecte care mi se par flagrante, încerc să vorbesc cu persoana din fața mea să-mi dau seama cu ce se simte confortabil și cu ce nu se simte confortabil și psihologul din mine, finul psiholog din mine, trebuie să facă decizia. Ce păstrăm, ce aruncăm. Mulțumesc. Mergem cu prima întrebare roșie.
Colaborați frecvent cu cele mai cunoscute vedete din România. Loredana, Ina, Andreea Raicu, Corina Bud. Cântăreața Andra a spus despre dumneavoastră, citez, Alex e un profesionist pentru că îmi oferă o siguranță atunci când mă urc pe scaun și el este pregătit să mă macheze. E un om care îmi inspiră încredere și prietenie. Astfel de aprecieri și notorietatea clientelor dumneavoastră v-au devenit în timp carte de vizită. Presa relatează destul de des fițele vedetelor din România, așa că vreau să știu care este cea mai bizară cerere pe care ați primit-o de la o vedetă autohtonă. Puteți să nu-i dați numele, desigur. Urmează întrebarea roșie. Ce vă enervează la vedetele din România? Sincer, dacă există un lucru care mă enervează, este lipsa de punctualitate. Aici am eu de suferit, pentru că sunt un om foarte calculat, un om care își drămuiește timpul enorm și nu-mi place să-i încurc pe alții. Și atunci când ești doar o verigă în întregul lanț de producție al unui clip, al unei ședințe foto și așa mai departe, știi că ai presiunea aia. Eu o simt și fiind obișnuit să lucrez într-un ritm draconic, atunci am o problemă cu nerespectarea timingului și știu că îi încetinesc pe alții la rândul meu. Meseria mea are o fereastră de timp foarte clar alocată. Vorbim de o oră sau maxim o oră și jumătate, în cazuri excepționale. Și atunci sunt mai mult, mă simt responsabil față de toți ceilalți care lucrează împreună cu mine cot la cot, pentru că da, un lucru care lipsește cu desăvârșire la noi în țară atunci când vine vorba de a lucra cu vedete sau de produsul finit este această recunoaștere a muncii de echipă. Fac parte dintr-o echipă, tot timpul am marcat acolo, am ținut să menționez că nu e doar meritul meu atunci când vine vorba de cum arată cineva, cum se prezintă, nu știu, vedeta X sau vedeta Y. Ca să revin la întrebare, am avut o cerere bizară. Cererea respectivă a fost, nu o să spun numele persoanei, dar... Eram sigură. A fost cumva ciudată pentru că mă ruga să o machez înainte de nunta ei cu 3 zile. Pentru că urma să plec din țară. Și s-a gândit că trebuie să fii tu, Alexandru. Nu puteam să schimbăm absolut nimic în program, nici ea dat anunții, nici eu angajamentele pe care le aveam deja și a trebuit să găsim o metodă să funcționeze lucrurile. Poveste destul de funny, pentru că a trebuit să se întindă la ea acasă în pat, în aer condiționat, în zilele respective. Mi-a spus că a fost cea mai bună odihnă de care a avut parte, pentru că a trebuit să se detașeze practic de toți ceilalți, să nu transpire. Vorbim de august, luna august. Deci atenție. Nu s-a spălat pe față 3 zile? Sau i-ați machiat doar ochii? Am machiat-o complet. Am lăsat absolut tot ce îi trebuia pentru retușuri și așa mai departe și îmi imaginam cu ochii minții situația, pentru că era destul de penibilă. Stătea într-un pat cu aerele condiționate date la maxim, perne pe dreapta, perne pe stânga, îmi descria mâinile pe piept și mi-imaginam deja scena destul de sinistră, dacă stăm să o vizualizăm. Wow! Mulțumesc! Cu drag! Vă citez. Femeile vor întotdeauna ceea ce nu au. Dacă au părul drept, îl vor creț. Dacă e creț, îl vor drept. Dacă e brunet, îl vor blond. Câte femei sunt pe pământ, sunt tot atâtea motive să se macheze și să își dorească altceva decât ceea ce sunt. Pe de altă parte, în urmă cu aproape 15 ani, spuneați că în România ați întâlnit cele mai multe femei frumoase fără machiaj sau fără intervenții estetice. Astăzi lucrurile s-au schimbat și pe plaiurile mioritice. Profesioniștii de beauty și medicii esteticieni sunt aproape nelipsiți din agenda telefonică a femeilor. Urmează întrebarea. Și-au pierdut româncele naturalețea? Da, răspund ferm, româncele și-au pierdut naturalețea, dar nu știu neapărat dacă e vina lor. Cred că e vina conjuncturii. Pentru o femeie, cea mai mare competiție sunt femeile. Când o femeie nu se machiază pentru bărbați, o femeie se machiază pentru femei. O femeie care merge la un eveniment sau vrea să arate bine, din păcate, nu vrea să facă asta. Logic, există și excepții, dar, din păcate, majoritatea nu vor să facă astea pentru ele însele. O fac pentru a arăta mai bine decât celelalte femei invitate la același eveniment. Și atunci, în această perspectivă, da, prioritățile s-au schimbat. Nu te mai ai pe tine în prim plan, ci ai mai degrabă conjunctura socială în prim plan. E bizar, dar it is what it is. Și
Și un alt lucru de menționat aici, care vorbește despre nivelul de profesionalism de la noi din țară. Femeia este stăpână pe deciziile pe care le ia mai degrabă, nu știu, doctorul estetician, de exemplu, pentru că am vorbit despre doctori esteticieni. Sunt femei care impun anumite lucruri și care merg cu ecranul telefonului și spun vreau să arăt așa, vreau să fiu așa. Lucru care vorbește despre profesionalismul lor, pentru că da, toate încep să semene una cu alta și asta îți arată că oamenii nu-și fac treaba așa cum ar trebui. Foarte rar am auzit despre medici esteticieni care să spună nu-ți fac asta sau nu vreau să, nu consider că e ceva bun pentru tine și nu o să fac eu, du-te la altcineva. Pentru că primează acea nevoie de bani, acea, nu știu... Dumneavoastră, dacă vi se cere un anumit machiaj, refuzați? Da, refuz. Sau încerc să integrez cumva ceea ce citesc eu care are nevoia femeia respectivă și îmi cere acel ceva în machiajul pe care l-am vizualizat. Bine, mergem mai departe. Ați spus așa, eu sunt doar un copil mare care se joacă cu vopseluri pentru față. Încă de mic am fost fascinat de frumusețe sub toate formele ei de exprimare. Credeți în frumusețea naturală purtată cu demnitate la orice vârstă și am văzut că totuși nu sunteți împotriva operațiilor estetice. Vă citez. Uneori, o intervenție estetică poate schimba radical viața unei femei sau a unui bărbat care are anumite complexe. Cred însă că nu trebuie abuzat de aceste operații estetice pentru că sunt și așa numite defecte care au farmecul lor. Și apropo de o altfel de tehnică foarte des întâlnită astăzi, în opinia dumneavoastră, sprâncenele tatuate sunt de cele mai multe ori vulgare și vizibil artificiale. Urmează întrebarea. Când obsesia pentru frumusețe urâțește? Urâțește atunci când vrei să fii altcineva decât ești. Urâțește atunci când nu te cunoști pe tine însăți și nu știi exact ce vrei să faci mai departe, care e direcția în care vrei să mergi. Sunt persoane care cred despre ele că le trebuie ceva material, că le trebuie ceva de înfrumusețare la nivelul feței și de cele mai multe ori aceste lucruri vin din insecuritate, din nesiguranțe, din, nu știu, frustrări sau, de ce nu, decepții care vin din mediul familial, din mediul conjugal. Îți spun toate lucrurile astea pentru că, așa cum am zis mai devreme, trebuie să fii și un fiind psiholog atunci când ți se cere un anumit lucru. Au uitat să fie naturale și au uitat să fie asumate în felul în care le-a lăsat mama natură. Sunt acele lucruri, acele trăsături, să spunem, care te definesc și care, din punctul meu de vedere, sunt mai prețioase decât orice. Dacă stăm să ne gândim, de exemplu, la Coco Chanel, avea acest nas acvilin super recunoscibil, care o făcea personală, îi dădea caracter și a făcut-o muza multor artiști din perioada ei. La fel aș putea să enumăr multe alte defecte faciale care sunt de fapt aturi. Ne gândim la Rosie de Palma, de exemplu, din filmele lui Almodovar și așa mai departe. Sau chiar, nu știu, vedete mai în vogă în momentul ăsta. Nu știu, poate fi vorba de Jennifer Lopez sau alte persoane. Important este să știi să te accepți, să știi să porți trăsătura respectivă cu demnitate, să faci un atu al personalității tale. În contextul în care cel mai important lucru ce mi-ați spus este că trebuie să știi cine ești. Exact. Bine, mulțumesc. Vă citez. Eu am avut fete de 10 ani care vin cu mamele lor la sesiunea de pensat sau pe ideea hai să facem primii pași în lumea machiajului ca să o iei pe drumul cel bun. Este o experiență educativă și inevitabilă, este lumea în care trăim. În ultimii ani, presa din România a tras un semnal de alarmă privind numărul tot mai mare de tineri care suferă de o tulburare psihologică numită sindromul urățeniei închipuite, adică sunt obsedați de un defect fizic imaginar sau minor. Mulți dintre ei ajung să își convingă părinții că sunt absolut necesare intervențiile estetice în cazul lor. În țara noastră, otoplastia, corectarea urechilor, se poate face oricând după vârsta de 5 ani, rinoplastia de la 16 ani la fete și 17 ani la băieți. Urmează întrebarea. La ce vârstă ar trebui să înceapă goana după frumusețe?
Goana după frumusețe începe, din păcate, foarte devreme în zilele noastre. Nu se întâmpla asta acum, să spunem, 10 ani, pentru că nu avea acces la tot ceea ce înseamnă social media sau, de ce nu, chiar la aceste tutoriale care, sub voalul educațional, îți imprimă niște tipare de frumusețe, îți imprimă o nevoie pe care poate nu o ai în mod real, dar pe care crezi că o ai. Ce tipar de frumusețe este întipărit acum în mentalul tinerilor? Tinerelor în special, cu siguranță aceste lucruri pe care cu toții le-am văzut în contextul de YouTube, în contextul de tutorial de machiaj, foarte mult fond de ten, foarte multă pudră, transformaționalul dus la extrem, aș spune, ca să concretizez toată povestea. De ce? Pentru că nu se simt bine în pielea lor. Nu învață nimeni că frumusețea nu ține doar de exterior, ține și de interior. Ține de a te accepta, așa cum am vorbit mai devreme. Sunt multe situații în care, în urma bullying-ului în școli, elevele ajung să creadă despre ele că sunt urâte sau că au ceva ce trebuie corectat neapărat și după aceea pleacă într-un Eldorado din ăsta de căutare al tuturor metodelor cum să rectifice acea problemă. Problemă de cele mai multe ori închipuită sau dezvoltată pe bază de frustrări sociale și nu personale. Și atunci această presiune care se pune asupra lor mi se pare de fapt problema majoră cu care trebuie să ne confruntăm. E presiunea grupului, presiunea dată de, nu știu, de stat prea mult în casă și de a uita să îți direcționezi poate atenția către lucruri care să te dezvolte frumos într-o manieră mai interesantă decât asta în fața unui calculator și a privi un tutorial mai mult sau mai puțin real. Mulțumesc! Social media a creat mitul imaginii perfecte, la care tot mai mulți tineri de azi râvnesc fără să conștientizeze că au de-a face cu modele fake, cu fotografii photoshopate sau trecute prin foarte multe filtre de înfrumusețare. Un studiu din 2021 arată că 74% din fetele din România folosesc aplicații de editare foto pentru că au o încredere în sine scăzută. Dumneavoastră ați spus că tendințele de pe rețelele de socializare exercită o presiune enormă, vă citez. O inimioară de la un necunoscut din social media este mai valoroasă ca un ce frumoasă ești. Femeile uită să fie ele și își stabilesc standarde foarte greu de atins, intrând în competiție cu o aplicație. Pentru mine, a fi celebru pe Instagram este ca și cum ai fi milionar la Monopoly. Vreau să știu cât de periculoase sunt aceste filtre de înfrumusețare. Urmează întrebarea. Cât de perfidă poate fi social media? Foarte perfidă și cumva vorbesc și din experiența personală, pentru că și eu am fost victima acestei lumi virtuale, într-un alt context, dar probabil vom vorbi despre el. E o presiune enormă care se pune asupra acestor fete. E presiunea că colega ta de bancă sau colega ta de clasă este mai frumoasă ca tine, mai populară și vezi că toate like-urile băieților din liceu sau din clasa ta se duc către acea persoană și da, dezvolți frustrări, vrei să fii mai decât ea. Social media a impus un standard foarte artificial și periculos. Deja în Statele Unite se vorbește despre o reglementare a nivelului de fakeness pe care îl poți da atunci când vine vorba de apariția ta în social media. Mulți influenceri sunt deja banați sau deja contorizați la nivelul de artificial pe care îl exprimă și mă bucur să văd că există demersuri în această direcție. Mai mult de atât, cred că demersurile pe care marile companii le au referitor la nivelul de retușare al fotografiilor atunci când vine vorba de o campanie de beauty sau de cât de lungi îmi sunt genele folosite folosind acest mascara, a început să fie și el reglementat. Nu știu dacă știți, dar deja există obligativitatea în Uniunea Europeană să anunți că această fotografie a fost retușată pe absolut toate materialele publicitare pe care le printezi sau le folosești în favoarea ta. Așa că mi se pare că sunt pași care lucrează cumva în favoarea noii generații și în a... Dumneavoastră când ați fost victimă în social media? Am fost victimă în social media în contextul de a se express, dar
Atunci am putut să fac cumva o paralelă între cele două și să-mi dau seama cât de multă presiune se poate pune asupra ta prin contextul ăsta. Vom vorbi. Mergem cu o întrebare roșie. Proveniți dintr-o familie educată, în care ați avut acces la cultură și ați fost înconjurat de mulți oameni frumoși. Mama dumneavoastră este de profesie medic, iar într-un interviu din 2017 spuneați despre ea așa. Pe mama am machiat-o doar de 2 sau de 3 ori. Este genul de persoană care îmi spune, ai grijă să nu îmi încarci tenul cu fond de ten, cu multă pudră. Să ai grijă la petele astea maronii, să fii atent, că am ochii sensibili, o să-mi lăcrimeze. Mama este foarte pretențioasă și destul de sclifosită. Urmează întrebarea roșie. Sunteți la fel de pretențios ca mama? Sunt pretențios, clar. Moștenesc, asta e ceva ce mi s-a imprimat încă de mic în ADN, pentru că vorbeam de ADN mai devreme. Da, sunt super pretențios și găsesc că m-a ajutat să merg mai departe și să fiu mai bun în ceea ce fac. Sunt pretențios pentru că am învățat să fiu atent la micile detalii, am învățat să am atenție distributivă, ăsta e un lucru pe care l-am învățat de la mama mea și m-a ajutat cumva să fac legăturile întregului puzzle, pentru că atunci când vine vorba de meseria asta, așa cum vorbeam, sunt mai multe felii pe care trebuie să le urmărești, iar puzzle-ul ăsta poate deveni uneori foarte complicat. A te păstra demn, a te păstra cu etichetă, a fi un, să spunem, o bună reprezentare pentru meseria în care lucrezi, necesită foarte multă, nici nu știu cum să spun, pretențiozitate. Hai să ne gândim că am inventat un cuvânt acum. De ce? Pentru că numai așa poți să ții în frâu toate aceste mici detalii. Poți să ai atenție la toate fațetele. Și când spun fațete, mă refer la tot ceea ce poate fi fațetat. Mm-hmm. Mai devreme ați fost diplomat. Vă întreb acum, în mod direct, cine sunt, apropo de cât de pretențios sunteți, make-up artiștii români care contează pentru Alexa Bagiu? Make-up artiștii români care contează sunt cei care au început odată cu mine. O să vorbesc de persoane care clar au un bagaj mare de experiență în spate. Mă gândesc, nu știu, să vă dau puțin timp. Mirela Vescan, mă gândesc la Ana Maria Gorgonețu și lista poate continua. Sunt oameni de la care am avut de învățat și cu care am început cot la cot. Pentru că eu cred în meseria asta o mare diferență o face experiența pe care o ai. Anii care se acumulează acolo, da, te încetinesc pe o parte pentru că încep să ruginești la un anumit moment. Resimt asta. După 24 de ani de muncă m-aș putea pensiona deja. Dar pe de altă parte îți dau acel savoir-faire care te ajută să faci lucrurile cum trebuie. Iar despre cei din generația mai nouă? În generația mai nouă am... Nu pot să spun că am cea mai mare doză de respect, pentru că de cele mai multe ori văd un look copiat la Indigo, care se aplică pe fața oricui. Lucrul ăsta nu mă poate duce cu gândul la un make-up artist în adevăratul sens al cuvântului, ci mai degrabă la termenul de machior. Asta ca să facem diferența între cele două, așa cum am început emisiunea. Bine. Mergem mai departe. Vă citez. Mă enerva ideea de a respecta regulile până și la orele de desen de la grădiniță. Așa că eu nu desenam în contur, ci supradimensionam conturul. Nici acasă nu erați un copil foarte cu minte, ați spart o vază și ați aruncat ciorba în vasul de toaletă ca să o păcăliți pe mama că ați mâncat toată porția. Cea mare boacănă făcută în copilărie are legătură cu pasiunea dumneavoastră. Ați povestit așa. Am vărsat 2 borcane de pigment în clei de oase ca să fac o substanță transparentă să-mi pregătesc pânza de pictură. Cumva, toată această chestie a rămas lipită de oala preferată a mamei mele. Urmează întrebarea. Câte oale ați stricat mamei cu vopselurile dumneavoastră? Bună întrebare. Nu i-am stricat foarte multe oale, cred că vreo 2 sau 3. În schimb, cred că o să mă omoare după această emisiune, pentru că va primi informația acum că majoritatea bibelourilor ei prețioase din vitrina
de la noi de acasă, de la casa părintească, sunt reconstituite minuțios de mine. Nu eram foarte atent cu detaliile și mă jucam foarte mult cu fratele meu. Plus aveam parte de o imaginație foarte debordantă, așa cum ați spus, desenam în afara conturilor de fiecare dată sau găseam o metodă să mă bucur. Un moment de care mi-aduc aminte cu drag este un ajun de Crăciun în care părinții mei au adus bradul acasă și ca și copii și eu și fratele meu mai mic, Radu, ne uitam la bradul respectiv și nu înțelegeam de ce nu-l împodobim, de ce nu-l pregătim ca să primim cadourile și ne-au spus nu, mâine vom face lucrul acesta. Bineînțeles, ca și copii nu am putut să aștept și singurele globuri pe care le-am găsit în casă erau poate cele mai prețioase bibelouri din vitrina respectivă. Vorbim despre bibelouri din os de filde și ne ducem înapoi într-o perioadă comunistă unde lucrurile astea erau extrem de rare. Multe sunt sparte acum, din păcate, și reconstituite. Mamă, mie îmi cer scuze pentru povestea asta, îți spun sincer, dar da, nu știu ce valoare reală mai au acum în condițiile în care le-am lipit cum am putut. În schimb, mi-a plăcut la nebunie ideea de a reconstrui fărâmă cu fărâmă. Efectiv, strângeam cu fărașul cioburile sparte și aveam o pasiune în asta să le reconstitui acolo. Mi-aduc aminte cu drag. Bradul a ieșit foarte interesant. Erau numai statuete valoroase atârnate în ciorapii mamei mele, pentru că asta era în mintea mea o ghirlandă de brad. Nu găsim nimic care să semene mai mult. Pe lângă faptul că am spart bibelourile, probabil și-a dus și cerapii la remaiat în perioada respectivă și cred că pentru aia mi-am luat bătaie. O plăcere! Da. Mulțumesc! Despre tatăl dumneavoastră, care este de profesie avocat, ați spus așa. În copilărie mă fascina faptul că se îmbrăca tot timpul la costum, pleca la muncă și se întorcea la 4 după amiaza fix. Mi se părea că asta îmi doresc și eu. Acum, dacă aș avea parte de tipul acesta de experiență zi de zi, cred că nu aș rezista mai mult de o săptămână. Frații dumneavoastră au și ei profesii cu program fix. Fratele mai mic este finanțist, iar cel vitreg este avocat, la fel ca tata. Dumneavoastră ați ales însă să deveniți make-up artist într-o perioadă în care românii auziseră cel mult de termenul machior. Vă citez. Eu mă plictisesc foarte repede. Trăiesc pentru mai multe experiențe și pentru cât mai multă diversitate. Urmează întrebarea. Sunteți rebelul familiei? Prin prisma meseriei, cu siguranță sunt rebelul familiei, având în vedere că am o familie foarte norme, să spunem. Mi se desena o carieră foarte interesantă, ori de diplomat, ori de medic, ori ceva din sfera asta. Într-un fel, în sufletul meu, mi-aduc aminte și acum îmi doream să-i mulțumesc pe părinții mei, să le dau acel zâmbet pe buze, să le dau acea senzație că au făcut ce trebuie cu mine. În alt fel, da, eram rebelul, pentru că scrijeleam biroul de acasă, pentru că îmi ascundeam în sertarul biroului creioanele colorate și acuarelele și cum pleca mama din cameră, care mă verifica destul de des la teme, deschideam sertarul și începeam să-mi pictez în continuare. Aveam deja tema pregătită pe un alt caiet. Eu înlocuiam caietul și ea credea că eu am stat și am scris, dar eu stăteam și desenam. Desenam pentru că atunci era lumină și puteam să fac asta. Nu-mi plăcea să desenez la lumină artificială și nici acum nu-mi place să machiez la lumină artificială. Mai degrabă îmi place lumina naturală. Dar da, cred că am fost rebel prin tot parcursul meu, pentru că am avut această dorință de a descoperi mai mult, de a face mai mult. Și pentru oamenii care, din păcate, mulți gândesc într-o singură direcție, lucrul ăsta e out of the box, nu face parte din reperele cu care ei sunt obișnuiți. Și atunci, da, poate fi considerată o formă de rebeliune, dar atât timp cât pentru mine a funcționat și mie mi-a dat, steva asta creativă, steva care m-a hrănit mai departe, n-a vrea mai mult, a funcționat perfect. Bine. Continuăm. Ați început să câștigați bani din machiaj încă de la vârsta de 14 ani. Inițial, mama și tata nu au fost de acord să vă dezvoltați această latură artistică pentru că își doreau să le călcați pe urme și să deveniți medic sau avocat.
părinții v-au susținut cu adevărat, doar din momentul în care vă citez, au început să-mi intre primii bani în cont, în contul părinților, de fapt pentru că la momentul acela trebuia să am un tutore care să semneze pentru mine. Vreau să știu dacă ați regretat vreodată că nu v-ați ascultat părinții. Urmează întrebarea. Câți bani ați câștigat din make-up? Atunci, prima dată, am câștigat destul de mulți bani încât să am o viață superbă, să am o casă, să am toate acele bunuri materiale care să facă viața mai frumoasă, încât să am o siguranță pentru ziua de mâine și să-mi rămână în rest să mă bucur de viață, să nu fiu sclavul unei bănci. N-am știut în viața mea ce înseamnă un credit la bancă, nici măcar prin prisma business-ului personal. Am fost învățat să nu mă întind niciodată mai mult decât mi-e plapuma și să încerc pe cât posibil să-mi vizualizez următorii pași. Și în contextul ăsta am reușit să strâng bani, să pun bani deoparte. Sunt o persoană strângătoare, nu sunt cheltuitor, nu fac excese, nu o să mă vedeți probabil niciodată într-un club cu roaba de băuturi lângă mine și cu artificiile, pentru că așa am crescut. Asta a fost acel ceva, knowledge pe care părinții mei mi l-au dat mai departe. Să respectați valoarea banului. Exact. Bun, și la nivel de extravaganțe, de plăcere, așa, nu roaba de șampanie, nu înțeles. Roaba de șampanie cu siguranță nu, dar uite, ca extravaganțe pentru mine sunt mai degrabă lucrurile pe care le pot face pentru mine sau pentru prietenii mei. Sunt, nu știu, un trip în Bali, la un spa, la un resort unde să ne reconectăm cu noi înșine sau să le pot oferi această experiență celor din sfera mea care nu-și permit lucrul ăsta. Sau, de ce nu, o altă extravaganță, să-mi iau toată echipa și să merg cu ei într-un team building în care să investesc în speakerii care îi dezvoltă mai departe. Cred că asta e adevărata valoare. A insufla cuiva... Vă mai dau puțin timp. A insufla cuiva nevoia de mai bun, mai mult, mai atent selecționat. Ați regretat vreodată că nu v-ați ascultat părinții? Niciodată. Nu am regretat că nu mi-am ascultat părinții. Și spun asta pentru că și ei la rândul meu m-au întrebat: Alexandru, cum ar fi fost viața ta dacă ai fi fost medic sau avocat? Și le-aș fi spus, cu siguranță aș fi găsit acel ceva care să mă bucure în meseriile astea, dar cu siguranță n-aș fi primit atât de mult cât primesc acum. Ce frumos! Mulțumesc! Alex e scorpion și, prin urmare, e foarte încăpățânat. Așa v-a descris unul dintre cei doi frați despre care vorbiți destul de rar. Ați spus totuși că de fratele mai mare vă leagă pasiunea pentru desen și ați fost tare bucuros când s-a mutat din casa părintească, deoarece ați moștenit biroul pe care el îl acoperise cu desene cu Mickey Mouse. Vă citez. Îl priveam cu niște ochi foarte fascinați când vedeam ce desena el. Astăzi sunteți make-up artist de talie internațională. Le-ați machiat pe cele mai frumoase femei de pe glob și ați străbătut lumea în lung și în lat. Vreau să știu în ce relații sunteți cu frații dumneavoastră. Urmează întrebarea. E loc de invidie între frații Abagiu? Nu este loc de invidie între frații Abagiu. Când spun frații, mă refer mai degrabă la mine și la fratele mai mic cu care am crescut, Radu. Suntem frați buni de sânge și aceeași mamă, aceeași tată. Am crescut într-adevăr la început cu un al treilea frate în casă, din prima căsătorie a tatălui meu. Însă nu am putut să dezvoltăm real o relație cu el pentru că diferența de vârstă era foarte mare. Când noi ne-am născut, el avea deja 15-16 ani și pe măsură ce am devenit conștienți de situație, am început să magazinăm amintiri cu el, deja ajunsese la vârsta la care a vrut să se mute de acasă, a vrut o viață lui personală, s-a căsătorit, a mers mai departe în viață. Eu regret, da, că nu am avut o relație poate mai strânsă cu fratele mai mare, însă nu am cum să neg faptul că pentru mine el a fost cel care mi-a deschis apetitul pentru frumos, pentru pictură, pentru artă, pentru că, într-adevăr, dacă ar fi să spun cine este cel mai talentat dintre cei trei frați Abagiu, pe el aș numi ca fiind cel mai talentat. Avea o apetență pentru desen, pentru pictură inimaginabilă și cumva povestea mea
am mers mai departe pentru că am văzut că povestea lui s-a oprit undeva cu chestia asta. Am continuat să merg mai departe în contextul de machiaj și nu pictură, pentru că am văzut că aceleași opreliști care lui au fost puse la o anumită vârstă legate de talentul lui, au avut un rezultat care nu-i aducea zâmbetul pe buze, nu-mi aduc aminte de el zâmbind. Și din această cauză, în momentul în care, în cazul meu, se aplica aceeași rețetă, trebuie să mergi mai departe, trebuie să ai note bune la școală, trebuie să mergi pe drumul ăsta pe care noi considerăm că viața ta trebuie să-l aibă, am spus, încerc, am respectat, dar am mers mai departe cum am știut eu. Mulțumesc! Vă citez. În copilăria mea nu exista cultura asta cu te iubesc sau bravo. Așa se explică faptul că ați auzit prima dată de la părinți aceste cuvinte abia în 2020, când aveți aproape 40 de ani. Vă aflați atunci în Asia la un concurs TV, iar ei v-au transmis un mesaj de susținere. Ați izbucnit în lacrimi în fața camerelor de filmare și ați spus așa: când i-am văzut pe părinții mei, mi-au dat la temelie. Faptul că au avut deschiderea să-mi dea un astfel de mesaj pentru mine valorează cât 100 de te iubesc pe care ar fi putut să mi le spună și nu mi l-au spus. Vreau să știu ce efect a avut asupra adultului Alex Abagiu faptul că părinții nu i-au spus te iubesc în copilărie. Urmează întrebarea: pe cine iubiți cel mai mult? E super emoționantă întrebarea și... Da. Iubesc foarte mult pe părinții mei, chiar dacă nu au avut cuvintele necesare la momentul respectiv să-mi spună, n-au știut cum să o facă, probabil. Sunt niște oameni, amândoi sunt în viață, tatăl meu are 78 de ani, mama mea a trecut și ea de 70. Mulțumesc. Sunt oameni pe care înțeleg că trebuie să-i prețuiesc. Știu, sunt conștient că trebuie să-i prețuiesc și fac asta din tot sufletul. Sunt oamenii care m-au făcut cine sunt. Dacă aș spune cuiva te iubesc, lor le-aș spune cu siguranță te iubesc. Nici eu nu folosesc foarte des acest cuvânt. Pentru că n-am învățat cum. N-am trăit în contextul în care să știu cum să fac asta și să nu fie artificial. Nu mi-a plăcut niciodată artificialul și spun asta din toate perspectivele muncii mele. Și atunci am încercat să fac tipul ăsta de declarație atunci când cu adevărat l-am simțit sau cu adevărat înseamnă ceva pentru mine. Nu m-am jucat cu cuvinte de genul ăsta niciodată. De câte ori ați spus te iubesc cuiva? Cred că pot să număr pe degetele de la ambele mâini de câte ori am rostit cuvântul ăsta în viața mea. Pentru că nu-mi place să arunc cu el în dreapta și în stânga. Mi se pare că e ceva ce are o încărcătură care trebuie respectată și trebuie folosită. Poate fi această situație sau poate fi situația în care da, îl folosești, îl uzezi mult, își pierde din valoare din perspectiva mea. Dar probabil e doar felul în care am fost învățat. Mulțumesc! Prima noastră pasiune a fost pictura, iar cu tablourile pe care le-ați realizat, ați obținut medalii de aur la concursuri internaționale și chiar premiul Euro pentru integrare culturală pe plan european a României. În prezent, un pictor român din generația dumneavoastră, Adrian Ghenie, se bucură la 44 de ani de o uriașă recunoaștere internațională. Una din operele sale s-a vândut și cu 13 milioane de euro. Vreau să știu dacă ați regretat vreodată că ați renunțat la pictură. Urmează întrebarea: cât ar valora astăzi un tablou semnat de Alexandru Abagiu? Cunoscându-mă mai bine ca și individ și ca voință, cred că ar valora destul de mult un tablou Alexandru Abagiu. Așa că mama ascunde, pune bine la păstrare tot ce mai avem prin casă pe acolo, pune-le bine sub salta, că nu se știe niciodată. Glumesc, bineînțeles, sunt tablouri pe care le făceam la vârsta de 13-14 ani, după aceea n-am mai pictat. Dar regret, într-adevăr, că nu am putut să-l păstrez măcar pe post de hobby.
această direcție care pornisem și pornisem într-adevăr foarte, foarte repede, m-am învântat repede, a fost un cumul de lucruri acolo care m-au excitat foarte tare. Era vârsta, era în egală măsură atenția pe care profesorii mi-o dădeau, faptul că mă simțeam special. Eu eram la momentul respectiv la un liceu de mate fizică cu predare în limba franceză. Nu-mi plăcea matematica și nici în ziua de astăzi nu-mi place. Cele mai mari coșmaruri ale mele sunt tezele la matematică. Îmi plăcea, în schimb, geometria, pentru că rezolvam orice probleme de geometrie cu vederea în spațiu, însă altfel nu. De ce spun asta? Pentru că pictura pentru mine, la momentul respectiv, a fost prima descoperire a ceva ce te bucură. Dar când spun te bucură, nu e acel zâmbet care ți-l aduce, nu știu, un film sau un cadou sau o situație plăcută din viața ta. E vorba de o bucurie enormă pe care inima ți se poate umple și care după aceea circulă prin venele tale, se transpune în fiecare gest pe care tu îl faci. Dar de ce nu mai pictați? Ca hobby. Cred că a fost un moment de tranziție al întregului arsenal necesar unui pictor în postura de make-up artist. Și în momentul în care am lăsat jos pensula de pictură, imediat am ridicat pensula de machiaj. Mulțumesc. Mergem cu o întrebare roșie. După pictură v-ați apucat de fotografie, iar colegele de clasă vă erau modele. Dar pentru că pozele dumneavoastră nu se ridicau la nivelul pictorialelor din revistele Glossy, ați început să vă și machiați modelele ca să arate mai bine. Prima persoană pe care v-ați testat talentul a fost o colegă pe care ați machiat-o în timpul orei de matematică. Tot în liceu ați făcut și body painting pentru cei care participau la concursurile de Miss și Mister. Vă citez. Îmi plăcea mult să pictez, dar intervenise monotonia. În plus, îmi doream să devin cunoscut în lumea modei. Eram înnebunit după prezentările de modă, după podiumurile acelea interminabile, iar toată nebunia și agitația din culise mă captivau pur și simplu. Urmează întrebarea roșie. De câte ori v-ați îndoit de alegerile dumneavoastră? Nu m-am prea îndoit de alegerile pe care le-am făcut și, în orice caz, alegerile pe care le-am făcut au fost acele trepte ale scării pe care trebuie să o urci, cu bune și cu rele, care te face profesionistul mai bun într-un final. Nu cred în a urca treptele astea cu viteză. Cred întotdeauna în fiecare strat, ca o rocă sedimentară, care se depune, crește în timp și după aceea poți să o admiri ca fiind un monument al naturii. Cred în chestia asta, cred în cumulul de experiențe, cred în experiențe bune și experiențe rele și cred că înveți cel mai mult din experiențele rele. Cred că în ceea ce privește strict începutul, această formare profesională a mea sau direcționarea clară către partea de machiaj, da, o să salut pe doamna profesoră de matematică, pentru că se întâmpla într-o oră de matematică. Îmi salut colega Ioana, era colega pe care făceam lucrurile astea. Au fost pași mărunți, pași inocenți înspre ceva ce a devenit foarte mare. Ce a contat de fapt în momentul respectiv este că toți acești pași au fost valorizați cumva, nu au fost în neant, nu au fost degeaba. Și aici din nou le mulțumesc părinților mei, pentru că un lucru foarte prețios pe care l-am aflat de la ei a fost să mă ascult pe mine însumi, să ascult nevoile pe care le am și, indiferent de contextul în care mă aflu, să iau decizii cu ce simt în interior și mai puțin cu ceea ce contează pentru ceilalți. Din păcate s-a întors împotriva lor, într-un fel, pentru că nu le-a convenit perioada respectivă, perioada mea de rebeliune, nu știu, în care prestam în continuare, aveam note de 8, 9, 10 la școală, dar făceam ceea ce îmi place pentru că puteam. Mulțumesc! V-ați apucat de machiaj la 14 ani și numai după 2 ani lucrați deja pentru cele mai importante reviste de modă. La 18 ani erați cooptată în echipa unor
celebre festivalul de profil din România. În aceeași perioadă ați devenit singurul make-up artist român atestat la o celebră casă de modă pariziană. Ați povestit că ați ajuns în capitala Franței după o preselecție organizată de primul magazin de cosmetice de lux din București, care era deținut de părinții uneia dintre colegele dumneavoastră de liceu. Vă citez. Am luat instant preselecția, cred că și prin prisma vârstei, curățenii mentale din perspectiva machiajului, căci erau prezente doar machioze din altă generație, și în două săptămâni eram în drum spre Paris, unde făceam cursuri la Institutul Tehnic de Machiaj Chanel. Vreau să știu dacă ați avut pile la examenul care a marcat începutul carierei dumneavoastră. Urmează întrebarea. Sunteți norocos? Sunt foarte norocos și cred în noroc. Cred că oricine ar trebui să exploateze mai mult șansele pe care viața le dă, pentru că viața îți dă șanse. Trebuie să fii doar pe fază să le asculți. Și din nou vorbim despre acel ceva pe care l-am primit ca și informație de la părinții mei. Pile? Bună întrebare. Nu era o colegă de clasă, nu era o colegă din generația mea, însă a fost cineva care pur și simplu m-a abordat pe holurile liceului și mi-a spus: știu că faci asta, am auzit că faci fotografie, am auzit că faci pictură pe corp, ce părere ai dacă ne-ai putea scoate din acest impas? Părinții mei dețin acest magazin, nici nu știam magazinul, a doua zi m-am dus să-l vizitez, să văd unde este. N-am crescut foarte liber, nu aveam voie să circulăm foarte mult și eu și fratele meu mai mic eram destul de ținuți în jurul casei de părinți, de aceea e o glumă că n-am știut unde este Colentina, de exemplu, și îmi cer scuze pentru toți cei care locuiesc în partea respectivă a Bucureștiului, la vârsta de 14 ani nu știam unde este Colentina, în București. S-au modificat lucrurile de atunci, dar asta ca să punctez cumva nivelul de încorsetare cu care am crescut în familie. Am plecat, probabil am plecat în parc să mă joc cu colegii pentru părinții mei. Eu mă duceam să vizitez un magazin de lux, de cosmetice, în care probabil nu intrasem niciodată sau poate mama mea era clientă, nici nu știu. Dar odată ajuns acolo am fost fascinat de miros, de textură, de marmura de pe jos, de lumea luxului ultrasenzorial, pentru că despre asta era vorba. Și după aceea lucrurile au luat o întorsătură firească, cumva. Am plecat cu avionul la Paris. A fost acel ceva la care părinții mei probabil doar visau. Și când au văzut că se întâmplă, m-au susținut. A fost susținere de acolo. N-aveam cum să plec din țară fără acordul unuia dintre ei. Aveam încă 16 ani. Mulțumesc. Mergem cu o întrebare roșie. Nu aveați 18 ani împliniți când ați participat pentru prima dată la festivalul de modă de la Iași. Acolo ați întâlnit-o pe creatoarea de modă Irina Schroeter, care era organizatorul evenimentului și care a spus despre dumneavoastră, o citez: Alex are o atingere magică în ceea ce face și reușește să exprime frumosul la un mod absolut. E artistul complet, profesionistul complet atins de gena asta din naștere. Vreau să știu cât contează pentru dumneavoastră complimentele și care a fost cea mai dură critică pe care ați primit-o în carieră. Urmează întrebarea roșie. Ați dat vreodată greș? Am dat greș și revin asupra subiectului. Complimentele mă sperie de cele mai multe ori pentru că n-am învățat în familia mea cum să le primesc. Nu primeam complimente, nu făceam complimente. Totul era cumva din priviri mai degrabă. Era o normalitate să performezi, să înveți bine, să-ți atingi scopurile, să te prezinți bine în societate, între prietenii părinților mei, în fața vizitelor, soareurilor dansante pe care le organizau și așa mai departe. Nu eram copiii care se jucau sub masă, eram copiii care erau frumos îmbrăcați, frumos pieptănați tot timpul și așezați acolo pentru poze. Deci da, seriozitatea a fost cumva această linie care m-a, din păcate, mi-a dat handicapul, dar nu știi cum să primesc
complimentele. Mă bucură și știu că sunt complimente reale pentru că vin de la oameni cu care am o relație de lungă durată, cu care am construit destul de multe lucruri frumoase, iar Irina este un om care în România a adus foarte mult industriei de fashion. E o femeie care a militat foarte mult și care susține în continuare tinerele talente, iar pentru asta merită aplauzele tuturor. E genul de persoană care a investit fără să se uite în dreapta și în stânga pentru a crea o platformă de exprimare a tuturor acestor oameni și iată că relațiile de lungă durată stabilite pe încredere, pe respect, pe seriozitate, încă se dovedesc a fi cumva viabile. Când ați dat greș? Am dat greș, am dat greș de multe ori, nu o să mă ascund după deget. Am învățat din greșelile mele, am avut și persoane nemulțumite de ceea ce am făcut, dar de cele mai multe ori am stat și am analizat situația și mi-am dat seama că poate nu ține neapărat de mine, ci ține de ceea ce am făcut tehnic, să spunem, ci ține poate de felul în care am interpretat situația sau de felul în care am scanat eu persoana respectivă și mi-am dat seama că acolo am greșit. Poate nu am dat acel ceva conform așteptărilor persoanei respective. Bine, mulțumesc. Mergem mai departe. Încă de la începuturile carierei, ați avut șansa să o cunoașteți pe Doina Levința, pictor, scenograf de costume și decoruri, creatoarea peste 100 de colecții și expoziții de modă prezentate în România, Monaco, Franța, Anglia, Statele Unite ale Americii, Japonia și nu numai. Colaborările cu Doina Levința v-au deschis ușa către teatru și film. Împreună ați creat în 2006 imaginea personajelor din piesa Portretul lui Dorian Gray de la Teatrul Odeon, un spectacol pe care criticii l-au considerat desăvârșit. Meritele v-au fost recunoscute și în 2019, când ați lucrat în tandem pentru spectacolul Fetele Pelican de la Teatrul Notara. Citez din presă. Un decor stilizat, marca Doina Levința, care se completează excelent cu costumele realizate tot de ea. Actrițele au parte de transformări uluitoare, meritul fiind și al lor, dar și al machiajului. Șapoba, Alexandru Abagiu. Chiar ai surprins perfect tipologia. Urmează întrebarea. Cum ați cucerit-o pe Doina Levința? Doina Levință m-a cucerit pe mine. N-ai cum să nu fii cucerit de o personalitate atât de complexă și mesmerizantă, nici nu știu. Pentru mine, Doina Levință este casa Doinei Levință. În primul rând, este acea peșteră a lui Ali Baba. Odată ajuns acolo, pentru mine a fost și este în continuare, o spun cu mâna pe suflet, a doua casă, a doua familie. Este mama mea adoptivă, este persoana care m-a hrănit cu acel ceva de care aveam nevoie, combustibilul corect. Mi-a dat exact ceea ce îmi trebuia mie ca să pot să dezvolt toate aceste fațete. Pentru că am ajuns la o fațetă pe care multă lume nu o cunoaște. Faptul că lucrez cu teatre în colaborări pentru spectacole și e o fațetă destul de tricky, pentru că intri pe teritoriul altcuiva și în egală măsură ai de-a face cu un nivel de, să spunem, rafinare al unei idei foarte, foarte culte. Până la urmă lucrez pe un text, lucrez cu un autor consacrat. Atunci o să vă întreb altfel. Cum ați convins-o pe Doina Levința? N-am dus prea multă muncă de convingere cu dânsa. Este o persoană care știe să spună repede că îi place de tine sau că nu îi place de tine, știe să te hrănească în așa fel încât să vrei să te întorci acolo și pentru mine a fost exact ce-mi trebuia cât să revin, să revin, să revin. Este un challenge care funcționează ca un excitant. Nu știu dacă pentru alții o seară, nu știu, în compania alcoolului, la o petrecere sau cu cine știe ce alte substanțe e acel ceva care îi duce pe un tărâm euforic, pentru mine este o vizită la Doina Levința acasă, acea euforie, acea stare de bine, că sunt unde trebuie, că mă încarc cu ce trebuie, nu pot descrie sentimentul altfel. Mulțumesc! Cei care o cunosc, cu siguranță știu despre ce vorbesc. Mergem mai departe. Acasă la dumneavoastră, ați adunat multe obiecte unicat, unele de-a dreptul spectaculoase,
din călătoriile dumneavoastră, vă citez. Cred că nu sunt minimalist, ci mai degrabă hoarder. Întotdeauna găsesc o idee sau metodă de a transforma ceva vechi în ceva nou. Printre cele mai dragi obiectele dumneavoastră se numără o sculptură din 1905, adusă din Ciudad de México, o mască Nemo Chair sau o oglindă vintage din 1790. Locul dumneavoastră preferat din casă este colțul în care aveți instalată o canapea din catifea roșie pe care ați cumpărat-o în perioada în care ați locuit la Paris. Despre această canapea ați spus așa: am mutat-o cam în toate casele în care am locuit. A adus cu ea un iz de nostalgie în casa mea. Ce ar fi fost dacă aș fi decis să locuiesc în Paris? Urmează întrebarea. Ați regretat vreodată că nu ați rămas la Paris? Acum, după mulți ani, pentru că vorbim despre un episod care se întâmpla între 2002-2006. Acum însă, după mulți ani, da. La momentul respectiv, nu. A fost o decizie clară, am vrut să mă întorc în țară. Nu aveam nici experiența profesională, personală, destul de vastă încât să pot să primesc tot ceea ce mi se dădea la momentul respectiv. A fost poate prea devreme în cariera mea și în felul în care sunt eu construit ca om acea experiență și probabil n-a fost destul de ușor de dus pentru mine. Am fost destul de depresat acolo, deși lucram destul de mult. Am suferit de pe urma emblemelor care se puneau la momentul respectiv, atunci când venea vorba de naționalitate. Românii nu erau foarte bine priviți la momentul respectiv, abia apăreau un metrou, apăreau în contexte foarte răufamate și atunci un român într-un mediu profesional care lua munca, până la urmă, unor francezi, nu era neapărat cel mai onorabil lucru sau cel mai de dorit. Așa că de multe ori agentul meu mă vindea mai degrabă ca fiind italian. Lucru care nici asta nu mi-a convenit, îmi aducea muncă, dar îmi dădea o stare de impostorat care nu mi-e caracteristică. Am fost întotdeauna foarte sigur pe ce am făcut în viață și am fost foarte mândru tot timpul. Ăla nu e un lucru de care să fiu mândru, pentru că mă vindea ca fiind altcineva. Dar da, funcționa rețeta, făceam bani, toate lucrurile erau aliniate corect. Și cum erați, Alessandro Abbaggio? Alessandro Abbaggio. Bine, mulțumesc. V-ați declarat un specialist în paste, iar băutura dumneavoastră preferată pentru seriile în oraș este cocktailul Margarita. Dimineața am văzut preferați în loc de cafea un pahar de apă cu lămâie, ghimbir și piper cayenne, la micul dejun omletă, ochiuri sau chia cu lapte de migdale și fructe de pădure, iar la prânz mâncați carne de curcan sau pește. Și mai aveți un ritual legat de alimentație: nu plecați la drum lung fără să aveți ceva de mâncare la dumneavoastră. Urmează întrebarea. Ce mâncare vă luați la pachetel? Îmi fac sandvișuri acasă. Am crescut cu cultura sandvișului. La mine, în familie, tatăl meu se ocupa de creșterea noastră și pentru că mama lucra, era foarte ocupată și avea un program din ăsta foarte haotic și am crescut cu acel sandviș făcut de acasă care merge la școală. Inițial era o situație destul de ciudată, pentru că abia apăreau buticurile de la colțul străzii, abia apăreau chipsurile sau cine știe ce băuturi carbogazoase cunoscute în ziua de astăzi. Și deși le doream, pe de altă parte am văzut că atunci când mi se fura sandvișul, pentru că da, se întâmpla și lucrurile acestea la școală, colegii îmi spuneau: mamă, ce sandvișuri bune, ce mâncare bună, nu se compară deloc cu ce ne pregătesc părinții noștri. Și am rămas totuși cu... Atunci mi-am dezvoltat respectul față de cultura asta, de a avea grijă de tine, de a te hrăni, dar când spun hrăni e metaforic, bineînțeles, e acel... Ai grijă de tine, nu pleci pur și simplu fără să... Bine, ce sandvișuri faceți la pachet? Fac tot felul de combinații când vine vorba de sandvișuri, nu știu, de la avocado toast la, nu știu, fac sandvișuri cu peanut butter și cu banane uneori, depinde de ce am chef în ziua respectivă, dar e acel ceva care mă conectează cu casa și simt că
simt că mă respect atunci când mănânc un sandwich din luat de acasă, adus în caserola mea, versus, nu știu, mă duc la supermarket și cumpăr un sandwich făcut de altcineva. Mai cred foarte mult în energie, cred foarte mult în a consuma lucruri care au o energie bună sau în care ai investit tu la rândul tău atenție și grijă. Și atunci când o faci cu ceva ce ai pregătit tu, nu poate fi decât un intake de stare bună. Mulțumesc! Călătoriți foarte mult în interes de serviciu și pentru a participa la expozițiile și târgurile de frumusețe, ați spus că mergeți în special la Cosmoprof Asia, acolo unde apar inovațiile, de fapt, în industria de beauty, vă citez. Tot ce apare în Asia în materie de produse cosmetice se implementează în America după un an și jumătate, iar în Europa după 2 ani. Practic, am un avans de 2 ani la produsele despre care alții nici nu știu că există. Și în România a ajuns această modă a produselor coreene și japoneze. Urmează întrebarea. Ce popor deține secretul frumuseții? Bună întrebare! Aș spune România. Și poate părea ciudat, dar de fiecare dată când am șansa să călătoresc la noi în țară, în zonele rurale, în zonele mai departe de civilizație, așa cum o înțelegem noi în ziua de astăzi, văd piele frumoasă, văd fericire, văd roz în obraj, văd acea stare de bine, care nu poate fi mimicată de absolut nimic, niciun produs cosmetic nu poate să-ți dea acel glow de fericire și de bucurie. Deci, dar răspunsul meu ar fi România. Când vine vorba de ce ați menționat, povestea cu unde se dă ora exactă pe globul ăsta în materie de beauty, aș spune în continuare Asia, conform interviului pe care l-aș citat, pentru că au o atenție sporită la nivel de ingrediente, iar texturile, în general, în Asia sunt mult mai micronizate. Micronizată înseamnă putere mai mare de absorpție și înseamnă, în egală măsură, rezultate care pot fi stratificate într-un mod mult mai ușor pe suprafața tenului. Adică poți să pui produs, poți să te inspiri din rutinele lor de îngrijire, care sunt undeva la 15 produse, doar pentru îngrijirea sau curățarea tenului, ca și rutină, versus, din păcate, un produs, cât spune media europeană, și ne încadrăm în această categorie, la noi în țară, ca să nu mai vorbim despre nivelul de consum pe bara de săpun, care este indicele nostru pe curățenie și pe consum de produs cosmetic. Dar, da, aș spune Asia, pentru că sunt foarte specializați în a introduce în egală măsură în produsul cosmetic acele ingrediente naturale care să funcționeze cu tenul tău și asupra cărora din ce în ce mai mult în zilele pe care le trăim apare interes, apare focus, apare nevoia de a integra acel secret. Care este secretul frumuseții? Poate stă în ginseng, poate stă în ginger. Bine. Mulțumesc, mergem mai departe. În 2017 spuneați că suntem țara cu populația de bărbați cea mai neîngrijită din Europa. Vă citez. Nu vreau să jignesc pe nimeni, dar îți ajunge să te uiți pe stradă și să vezi lucrul acesta. Este nevoie de an lumină ca bărbații să ajungă să folosească o cremă care este, de fapt, o nevoie de bază. Aș vrea să-mi spuneți care este rutina dumneavoastră zilnică și ce părere aveți despre zicala autohtonă că bărbatul trebuie să fie un pic mai frumos ca dracul. Urmează întrebarea. Mai sunt neîngrijiți bărbații din România? Cred că în ultimii ani, și aici o să includ perioada de pandemie, s-a pus puțin mai mult accentul pe cum să avem grijă de noi înșine. În plus, internetul, social media sunt pline în zilele noastre de o reprezentare destul de generoasă. E ea 10% doar, dar e o reprezentare care e potențial mai mare decât ce era în trecut la momentul la care am dat eu declarația respectivă. Au început să aibă atenție mai mare la felul în care arată, la felul în care se curăță, la felul în care au grijă de pielea lor. Și văd asta și în momentul în care merg în magazine. Nu am atât de mult timp să fac asta, dar atunci când am sesiuni unul la unul cu clientela marilor magazine de cosmetice, observ atenția cu care bărbații femeilor cărora le vând produsele cosmetice sunt la rândul lor atenți la explicațiile pe care le dau mai departe. Văd o deschidere, văd o
metrosexualizare în contextul ăsta, pentru că apare interesul față de produs cosmetic și prin prisma reacțiilor pe care la rândul lor le primesc. Nu sunt numai femeile cele care trăiesc pentru apreciere în social media, sunt și bărbații la fel de interesați de nu știu, un like în plus acolo le crește self-esteem foarte bine. Care și atunci... e rutina dumneavoastră zilnică? Rutina mea e una constantă și destul de bine pusă la punct. Folosesc apă micelară, de exemplu, zilnic pentru a-mi curăța tenul, vorbesc și de dimineață și seara. Folosesc geluri pentru curățare atunci când fac duș, folosesc skincare dedicat zonei ochilor, dedicat întregii fețe. Nu-mi plac mirosurile, nu știu, foarte... să spunem parfumate, nu-mi plac cremele parfumate, îmi plac produsele basic, dar produsele care își fac treaba și sunt foarte atent la ingredienți și la mixologia dintre aceștia. Mulțumesc! În 2005, la Festivalul de Film de la Cannes, erați membru activ al echipei de make-up artist și ați lucrat cu Mickey Rourke la un shooting pentru revista Vogue, celebrul actor care ajunsese un adevărat sex simbol mondial după filmul 9 săptămâni și jumătate în care a jucat alături de Kim Basinger, a ajuns de nerecunoscut în pelicula Luptătorul. Dependent de operații estetice, Mickey Rourke și-a distrus complet fața și este plin de cicatrici, provocate și de multiplele intervenții, dar și de pumni încasați în meciurile din perioada în care a luptat în ring ca pugilist. Vreau să știu ce preferință are make-up artistul, dar și cinefilul Alexandru Abagiu. Urmează întrebarea. Seducătorul Mickey sau Luptătorul Rourke? Seducătorul Mickey, dacă ar fi să mă gândesc la filmografie, cu siguranță. Nu mi-au plăcut niciodată filmele foarte violente și am crescut într-un mediu non-violent. Chiar atunci când părinții mei încercau să mă pedepsească, nu se întâmpla cu o bătaie, nu mi-aduc aminte de multe bătăi. Mi-aduc mai degrabă aminte de mustrări din astea foarte atente sau mama mea avea un gest în care ne strângea ușor de degetul mic de la mână și atunci știam și eu și fratele meu că am îmbulinat-o. Dar altfel, nu. În general, violența nu mi-a plăcut. Am fost victima bullying-ului în liceu, în școală generală și... Clar, asta nu poate să mă ducă deloc într-o direcție în care să admir așa ceva. Din contră, ca un, să spunem, un beneficiu al muncii mele, al banilor pe care îi câștig, am decis să mă implic în cauze sociale care luptă împotriva ideii de bullying. Vorbim de chipul lui Rourke. Da, ne întoarcem la chipul lui Rourke. Îl prefer pe cel seducător pentru că... îmi place ideea de bărbat care are grijă de el, de bărbat atent. Cred că e foarte important pentru generația actuală. Vorbesc și prin prisma faptului că sunt unchiul unor băieți care acum se formează ca bărbați. Și cred că a te educa în a fi sensibil, în a fi... atent cu ce se întâmplă în jurul tău, în a respecta o femeie, e mult mai, e la an distanță față de, nu știu, terminologia pumnului sau transpirația și stropii de sânge. Bine, rămânem aici. În 2009 v-ați implicat într-o campanie de susținere a victimelor violenței în familie. Proiectul 112. A reunit 24 de bărbați celebri din România, printre care Ilie Năstase, Dan Bitman, Cătălin Botezatu, Florin Piersic Junior, Cristian Mungiu sau Smiley, care s-au lăsat fotografiați având pe chip semne de violență pentru a atrage atenția asupra violenței domestice, un fenomen care înregistrează în continuare cifre alarmante în România. Pe lângă faptul că ați fost unul dintre personajele campaniei, dumneavoastră ați și realizat acele machiaje de-a dreptul impresionante. Vreau să știu dacă ați avut și cliente care v-au cerut ajutorul în acest sens. Urmează întrebarea. Ce răni nu pot fi acoperite niciodată? Rănile din interior, rănile alea care îți dau un handicap emoțional, din punctul meu de vedere, sunt rănile cele mai grave. Da, am fost în ipostaza de a acoperi vânătăi provocate în context de violență domestică.
Vedeți dumneavoastră, acolo e o balanță foarte fină, pentru că eu sunt plătit să fac acest job. Adică, pe de-o parte, nu pot să-mi refuz clientului să fac chestia asta, adică să-l ajut în a-și camufla niște răni vizibile sau a-și camufla niște vânătăi vizibile. Însă, consider că e și de datoria mea să vorbesc despre cât de rău este, de fapt, să camuflezi așa niște răni de genul ăsta și nu să le adresezi în adevăratul sens al cuvântului sau în fața autorităților. Am încercat de fiecare dată când am fost pus în această situație să scutur clopoțelul, uneori mai light, uneori mai puternic, și sunt mândru că în două dintre situațiile pe care le-am acum în minte s-au luat măsuri care consider că au salvat vieți în ziua de astăzi. Deci da, e un fenomen atroce. Nu cred că există ceva mai rău decât violența pe care un bărbat o poate exercita asupra unei femei, dar și invers. Există și invers. Inversul medaliei, reversul medaliei, mult mai diminuat ca și proporție, dar da, există. Și cred că e cea mai mare formă de lipsă de respect pe care o poți acorda în special cuiva cu care împarți casa, împarți patul, împarți viața ta. Mulțumesc. Dumneavoastră ați fost cel care anul trecut ați machiat-o pe mireasa Simona Halep, vă citez: m-am simțit super onorat. Simona mi-e clientă de mult timp, am încercat să-i pun ochii în valoare pentru că are ochi de o frumusețe rarisimă. A fost totul atât de calm, departe de ochii presei, a fost cel mai calm moment al nostru din ultimii 2 ani în materie de nuntă. Pentru că jobul de make-up artist implică să fiți de multe ori martor al unor evenimente intime din viața clientelor dumneavoastră celebre, aveți un sfat pentru cei care vor să vă calce pe urme? Ați spus așa: ascultă-i constant nevoile și dorințele, respectă intimitatea clientului și păstrează confidențialitatea informațiilor cu care intri în contact fără să vrei. Vreau să știu dacă sunt secretele vedetelor o povară. Urmează întrebarea: care este secretul lui Alexandru Abagiu? Alexandru Abagiu are un cumul de atât de multe secrete încât uneori se întreabă unde le mai ține. Spun asta pentru că, da, sunt confidentul multor persoane cu care lucrez, în special vedete. Probabil sunt foarte multe lucruri pe care le vezi atunci când ea se dezbracă în adevăratul sens al cuvântului în fața ta și o vezi nemachiată, îi vezi acea fragilitate, acel moment de adevăr. De adevăr, exact. Și așa cum le primești, cred că așa trebuie să rămână în tine undeva secretele astea. Sunt acea povară pe care o plătești cumva, cu expunerea pe care o ai și cu contactul cu acești oameni. Cât despre secretul dumneavoastră? Secretul meu e unul universal valabil. Cred că ca și artist pui atât de mult afară, în exterior, și simți că te dezgolești atât de des, încât toate celelalte lucruri care țin de normalitate devin propriul tău secret în momentul ăla. Se schimbă proporția. Mai devreme am vorbit de rând sufletești. Dumneavoastră mi-ați arătat acolo în dreptul inimii. Dumneavoastră aveți? Am rând sufletești. Țin de relațiile prin care am trecut, țin de neîmplinirile probabil pe care le-am avut în viața mea, însă am decis întotdeauna să fiu destul de departe de a expune poveștile astea, pentru că mi se pare Ce v-a dezamăgit cel mai mult? Dezamăgit. În context de muncă, nimic, pentru că nu e o relație noi reală. Suntem acolo de mult. În context personal, cred că felul în care oamenii decid să-ți pună o etichetă și nu mai scap de eticheta aia odată ce e pusă. Bine, mulțumesc. Se spune că ziua cea mai importantă din viața unei femei este ziua nunții. Se fac eforturi uriașe ca totul să iasă așa cum mireasa a visat încă de când era mică. Presiunea este mare, nervii sunt întinși la maximum, pretențiile ajung să fie uneori absurde și sunt convinsă că ați văzut multe în timp ce machiați miresele. Vreau să știu
ce greșeală de machiaj nu i-ați ierta niciodată unei mirese? Urmează întrebarea. Cât de greu se lucrează cu femeile? Câte tipologii de femei sunt pe pământul ăsta și câte personalități diferite, cred că atâtea trepte de greutate întâlnești în felul în care lucrezi cu ele. Ce nu i-aș ierta niciodată unei femei, în general, când vine vorba de machiaj, este să fie altcineva decât este ea. Întotdeauna am spus că este un compliment să fii admirată și să ți se spună ce frumoasă ești versus ce frumos ești machiată. Și e o diferență de nuanță foarte interesantă pentru mine. Cred că a te pune pe tine în valoare, a emana frumusețea ta e incomparabil cu stratul de gled pe care îl pui pe față. Și aici stă, de fapt, proporția poate de neiertat din punctul meu de vedere și prin prisma muncii pe care o fac și în raportul pe care l-am cu femeile pe care le machiez și în felul în care îi privesc pe ceilalți care fac machiaj. Am notat. Mulțumesc. Mergem cu o întrebare roșie. Vă citesc. Am fobie de nunți, cumetrii și botezuri. Machiez pentru 8-9 astfel de evenimente în fiecare weekend, dar nu accept niciodată să și particip la ele. Ați mai spus că vă temeți și de șerpi și că sunteți obsedat de curățenie și de igienă, ceea ce v-a dat mari bătăi de cap atunci când ați participat la un reality show în Asia, unde ați luat cu dumneavoastră o față de pernă și dezinfectant. Vă citez. Am cu mine o față de pernă cu fir de argint, ca să nu iau eczeme și boli pe față. Vreau să știu că există un scut protector între mine și paiele sau bălegarul pe care urmează să dorm. În Asia aveam senzația că nu îmi controlam corpul pentru că voiam să-mi pun mâna pe față, dar nu puteam pentru că știam că sunt murdar. După primele 2 săptămâni am epuizat complet stocul de dezinfectant pe care îl adusesem cu mine. Urmează întrebarea roșie. Ce vă sperie cel mai tare? Dacă ar fi să răspund, dacă ar fi fost să răspund în urmă cu 4 ani, ar fi fost frica de necunoscut, pentru că sunt un foarte bun planner, știu exact ce urmează să fac în următoarele 6 luni, dacă nu chiar pe un time frame de 1 an și jumătate. Programul meu este bătut în cuie pentru următorii 2 ani. Și când spun asta, colegii mei sau cei care au acces la agenda mea, cred că tremur acum puțin, pentru că știu că e o realitate poate chiar minimizată față de contextul real. Acum aș spune lipsa opțiunilor. Atunci când ți se îngrădesc foarte mult opțiunile și nu mai ai ce loc să scoți sau pe unde să alterezi acel ceva, situația în care te afli, nu știu, poate fi contextul de machiaj direct, atunci simt că începe o stare de sperietură, începe acel sindrom de ce fac acum. Aș spune lipsa opțiunilor. Deci v-ați dori să fiți flexibili și nu puteți? Da, mi-aș dori să fiți flexibili. De strict ce sunteți. Exact. E bine. Mergem mai departe. Tot cu o întrebare roșie. Părinții v-au educat, vă citez, fără bătaie, fără violență și cu explicații pertinente. M-au învățat să îmi aleg jocurile în copilărie și implicit am crescut știind care sunt luptele personale în care merită să mă implic ca adult. După ce mama v-a explicat că și boxul și notul sunt sporturi, diferența dintre ele fiind nivelul de violență și de contact fizic, dumneavoastră ați ales șahul. Firea non-violentă a ieșit la iveală și în cadrul emisiunii concurs la care ați participat în 2020, când proba a presupus o bătaie deasupra unei arene pline de nămol. Ați refuzat confruntarea, chiar dacă astfel ați pierdut amuleta și a crescut riscul să fiți eliminat din concurs. Urmează întrebarea roșie. Vă e frică de bătaie? Nu mi-e frică de bătaie. Cred că, într-un fel, conceptul de bătaie ruptă din rai, vorba pe care cu toți am auzit-o în copilăria noastră, are o sâmbură de adevăr, pentru că te responsabilizează. Nu cred în violență, în adevăratul sens al cuvântului, și nu am fost niciodată victima unei violențe grave, să spunem, dar
ca să mă raportez strict la situația pe care ați descris-o, pentru mine nu era vorba de noroi, nu era vorba de nimic altceva acolo care poate părea, nu știu, o stare de fandoseală. Alexandru Abagiu nu își murdărește mâinile, nu se aruncă în troaca porcilor acolo. Nu era vorba despre asta. Era vorba de gestul în sine de a te lovi cu cineva. Da, repercusiunea era cădea într-o groapă. Dar bătaia efectivă, violența de a-mi lovi un adversar, asta mă speria și nu am fost niciodată eu cel care să inițieze un act violent. De asta nici nu consideram că e necesar să încep să fac asta în fața camerelor de luat vederi cu telespectatori doar de dragul aprecierii publice că uite că a făcut și asta, uite că s-a aruncat cu capul înainte fără să gândească. Pentru mine a fost mai important să gândesc puțin, să mă întorc la valorile pe care le-am primit de la părinții mei. Și având în vedere că nu am fost educat în sensul ăsta, am considerat că este ceva ce prefer mai degrabă să îndur de 10 ori mai greu într-un alt context și, nu știu, să se uite cine are ochi la cum se revarsă răutatea celor din jur asupra unui refuz versus a face acel ceva doar de dragul de a-l face. Bine. Despre participarea dumneavoastră la reality show-ul din Asia, ați spus așa. Pentru mine, acea experiență a avut ca scop readucerea pământului sub picioarele mele, pentru că simțeam că tind să nu mai apreciez accesibilul, comunul și proximitatea. Mi-am dorit o schimbare de peisaj și o rupere din cotidianul jobului meu. Experiența s-a dovedit una extrem de dură. În timpul emisiunii ați căzut de 2 ori. Prima dată v-ați lovit destul de grav la nivelul feței și a doua oară la picior, însă poate cea mai grea provocare în călătoria dumneavoastră prin Filipine și Taiwan a fost să vă asigurați mâncarea, transportul și cazarea cu un singur dolar pe zi. Vreau să știu când v-ați dat seama că vi se urcase celebritatea la cap. Urmează întrebarea. Sunteți recunoscător pentru viața pe care o aveți? Sunt foarte recunoscător acum, după ce am trecut prin această experiență, pentru că, așa cum ați spus, da, am mers acolo ca să revin cu picioarele pe pământ. Mi-am dorit experiența asta ca să mă rup din cotidianul super acaparant în care trăiesc și trăiam și să înțeleg că trebuie să-mi acord poate puțin mai mult timp mie. A fost o regăsire cu mine însumi și ceva ce n-aș fi putut să fac niciodată în viața mea reală, fără să fiu rupt, scos de acolo cu forța și băgat într-un context de genul acesta. Oricând dăm ușor de greu, avem acele resurse, resorturi care să ne salveze. Toți avem o nu știu, o lețcaie ascunsă sub branțul de la pantof sau ceva la care să poți apela, care să te salveze într-un moment dificil. Acolo nu aveam nimic. Dar am fost căutat. Sens vi se urcase la cap? Și cum nu mai simțeați pământul? Din cauza unui program super aglomerat, ajunsesem să spun nu. Învățasem să spun nu recent. Lucru foarte greu de altfel în meseria mea și în general în viață, să înveți să spui nu. Și în momentul în care am învățat, am căzut cumva într-o de partea cealaltă baricadă. Spuneam cam des nu și credeam că asta de fapt îmi eliberează programul, mă face să am mai mult timp pentru mine și nu era acolo de fapt problema. Da, unde era? Problema era în mine. Problema era că nu reușeam, nu mi-o îngăduiam timpul să petrec mai mult timp cu mine însumi. Pentru că am fost clădit prin prisma meseriei mele, m-a definit și mă definește într-o proporție foarte mare în felul în care sunt expus în fața oamenilor și atunci, din păcate, uiți să trăiești pentru tine însuți. Și da, cred că acolo a apărut problema. Și cum am simțit că e o problemă, am zis că trebuie să fac ceva în sensul ăsta. Am zis că trebuie să mă întorc cu picioarele pe pământ și să dau înapoi, să învăț să dau înapoi. Și mi-am dat seama că dacă nu dai, nu primești. Și dacă nu primești, nu te deștepți în niciun fel. Dar v-a trezit cineva sau v-ați trezit singur? Nu, m-am trezit singur la momentul respectiv. Mulțumesc. Mergem cu o întrebare roșie.
Cel care v-a convins să acceptați această provocare de a pleca în Asia a fost bunul noastră prieten, Radu Vlăduț, alături de care a ținut piept probelor din concurs. Pe parcursul reality show-ului v-ați lovit însă de antipatia celorlalte echipe. Ați fost ironizați, inclusiv pentru ținutele personalizate pe care le purtați. Colegii de emisiune nu s-au oprit aici. S-au amuzat pe seama dumneavoastră și când ați interpretat un rol de teatru în limba mandarină și l-ați pupat pe Radu pe obraz. Ați spus că a existat chiar un moment în care nu ați mai putut să suportați aversiunea celorlalți și ați vrut să renunțați la competiție. Dar n-ați făcut-o. Vreau să știu cum faceți față răutăților. Urmează întrebarea roșie. De câte ori v-ați simțit discriminat? De foarte multe ori m-am simțit discriminat. E o ștampilă care se pune inevitabil. Ești bărbat, faci machiaj, cumva e ceva foarte frivol și ușor de plasat, catalogat. Însă recunosc, inițial lucrurile astea mă răneau puternic și îmi dădeau stare de rău fizic atunci când le auzeam, le priveam. Acum, după Asia, am început să fiu mult mai tolerant cu povestea asta. Am început să observ, de fapt să cataloghez asta ca fiind o răutate gratuită și ceva ce vine fără un, știi, fără o substanță în spate, fără susținere reală. Și mi-am dat seama că este arma oamenilor slabi, arma oamenilor care încearcă să-ți găsească un nod în papură și cumva profită cât pot de tare de situația respectivă, mai ales în contextul Asia, eram fără telefoane, nu ne puteam apăra. Foarte multe dintre comenturile pe care le vedeam în context de difuzare ale emisiunii, nici de cum de experiență proprie. Și atunci recunosc că am avut multe de învățat în povestea asta. Am fost dezamăgit, în schimb, de colegii mei de emisiune, de unii dintre ei, nu de toți, pentru că îmi imaginam că majoritatea artiștilor sunt expuși de regulă la diversitate. Și conștientizează că o mare parte din publicul lor este diversă, e interesată de multe alte lucruri, are multe alte direcții în care merge. Ce atunci etichetă pusă v-a durut cel mai tare? Vă mai dau timp. M-a amuzat cel mai tare eticheta de abagii, pusă de colega noastră de show, de actrițe. Vă spun asta pentru că lumea considera că suntem frați în contextul show-ului. Radu e un prieten foarte bun al meu și amândoi, mai mult ieri recunosc, am decis să mergem în experiența asta, fiecare cu scopuri diferite și uite cum brusc am devenit un simbol al rezistenței acolo pe platourile de filmare. Mulțumesc! Mergem în continuare. Este cunoscut faptul că în industria de fashion și beauty, mai mulți reprezentanți ai minorităților sexuale au ajuns nume de referință. Îi amintesc pe Karl Lagerfeld, Yves Saint Laurent, Calvin Klein, John Galliano, Michael Kors sau Tom Ford. România este încă o societate conservatoare. În 2016, când Coaliția pentru Familie a strâns peste 3 milioane de semnături în favoarea revizuirii Constituției pentru a interzice căsătoriile între persoane de același sex, dumneavoastră, alături de alte vedete, ați semnat o scrisoare de susținere a comunității LGBT. Discreția legată de viața dumneavoastră personală a stârnit curiozitatea jurnaliștilor, ați fost urmăriți de paparații care v-au fotografiat la cumpărături în compania lui Radu Vlăduț, partenerul dumneavoastră din concursul de televiziune, de care presa a spus că sunteți foarte apropiat. Urmează întrebarea. De ce vă ascundeți viața privată de ochii presei? Pentru că, din perspectiva mea, o primă lecție pe care am învățat-o ca și make-up artist este că nu ești tu vedeta. Nu ești tu cel care trebuie să fie în fața reflectorului. Este vorba despre oamenii cu care lucrezi. Este vorba despre contribuția pe care o aduci la celebritatea lor, la faima lor, la felul în care ei se prezintă acolo. Și discreția m-a dus un drum destul de lung.
mi-a dat șansa să cresc ca și individ, mi-a dat șansa să mă pot bucura de momente private, așa cum vedetele cu care lucrez nu au parte, pentru că sunt tot timpul în fața vizorului, în fața lentilei, în fața unui mediu de comunicare. Și atunci, observând cât de bine mi-e că pot să am o viață în adevăratul sens al cuvântului, mi-am zis, n-aș schimba asta pentru nimic în lume. N-aș vrea să fiu niciodată persoana din fața obiectivului, când e atât de confortabil să fii specialistul de care toți au nevoie din spatele camerei de filmat, din spatele camerei de fotografiat. Sunteți fericit? Sunt foarte fericit. Și le mulțumesc tuturor oamenilor frumoși din viața mea. Am parte de oameni foarte frumoși, și în mediul personal, și în mediul profesional. Bine. Mergem cu o întrebare roșie. În 2007 spuneați că sunteți prea tânăr ca să aveți regrete și că oricum aveți mult timp să vă îndepliniți visurile. Aveați 26 de ani atunci, dar în ciuda tinereții știați deja să vă feriți de persoanele duplicitare, de cele care dau dovadă de falsă modestie. Pe de altă parte, când ați fost întrebat dacă mințiți, ați răspuns așa: eu nu mint, eu cosmetizez adevărul. Urmează întrebarea roșie. De câte ori ați cosmetizat adevărul? Depinde de ce adevăr vorbim. Uneori adevărul trebuie real cosmetizat, pentru că altfel o luăm razna dacă nu aplicăm cantitatea corectă de pudră sau de sclipici pe adevărul respectiv. Am cosmetizat adevărul pentru că, da, nu. În primul rând, confidențialitatea față de oamenii cu care lucrez e sfântă pentru mine. M-am ars și am învățat din greșelile mele. O dată m-am ars și mi-a ajuns. Adică? Am scăpat o informație confidențială despre una dintre persoanele cu care lucram. Se întâmpla la începutul carierei mele, când nu eram destul de copt la minte și la tabieturi, nu știu, nu eram foarte atent la felul în care lucrez cu oamenii. Și de acolo am avut enorm de învățat, pentru că m-a costat o relație cu cineva, m-a costat un început de proces. A fost destul de ciudată situația respectivă, dar da, am avut de învățat. De atunci sunt atât de atent la lucrurile pe care le pot divulga sau nu despre oamenii care lucrez, și mai nou există toate aceste contracte de non-disclosure pe care toți le semnează, încât nu pot decât să cosmetizez. E singura opțiune. Asta în viața profesională și în viața privată, personală? În viața privată cosmetizez atunci când lucrurile nu... Sunteți un tip care spune adevărul verde în față? Da. Îl spun și îl spun cu siguranță tuturor prietenilor mei, oamenilor apropiați, oamenilor care știu să aprecieze asta. Cu riscul de a răni. Cu riscul de a nu vorbi timp de 6 ani, 7 ani. Însă mi-a arătat că faptul că am spus adevărul a făcut relația să dureze în timp. Mulțumesc. Ați spus așa: trucul meu suprem în materie de make-up este less is more. Însă nu aceeași regulă o aveți când vine vorba despre trusa dumneavoastră de machiaj, care cântărește 15 kg și conține peste 100 de pensule. Ai declarație veche. Alegerea produselor este un proces complicat și costisitor. Vă citesc. Pentru a alege câteva produse care să facă o diferență pentru mine, sunt uneori nevoit să cumpăr mult. Ați spus că pentru a păstra un produs testați aproximativ 80. Vreau să știu ce nu ar trebui să lipsească niciodată din poșeta unei doamne și dacă prețul produselor cosmetice este garanția calității. Urmează întrebarea: ce trucuri de machiaj funcționează întotdeauna? O să încep prin a vorbi despre kitul meu de machiaj. Poate părea ciudat când vorbești despre kilograme. 15 era o cantitate redusă, probabil era doar bagajul de mână. De regulă călătoresc cam cu între 30 și 60 de kilograme după mine. Și știu asta după dimensiunea troliurilor și după faptul că nu pot să le ridic. Efectiv, nu pot să le ridic. Uneori călătoresc cu cineva pentru că
trebuie să mă ajute cu căratul acestor kituri. Vorbim despre cantitate, pentru că îmi place să fiu pregătit pentru absolut orice situație și cred că așa am și ajuns unde am ajuns, prin simplu fapt că niciodată nu am găsit soluții alternative, ci aveam întotdeauna acel ceva care funcționează, care știam, conform educației mele profesionale, că e cel mai bun lucru care poate fi ales în contextul respectiv. Gândiți-vă numai că ajung pe platourile de unei ședințe foto, o revistă de modă, de exemplu. Acolo niciodată beauty editorii sau stiliștii revistei nu-mi spun: Alexandru, ne-am gândit la ceva cu paete argintii. Îmi spun la fața locului, iar eu trebuie să am acele paete argintii sau fucsia sau transparente sau negre sau cum ar fi ele. Deci, inevitabil, opțiunile pe care tu le ai în cap trebuie să se concretizeze în prezența în kit într-un fel sau altul. Pe de altă parte, îmi plac produsele versatile și acum revin la acele lucruri care nu trebuie să lipsească niciodată din kitul unei femei sau din strict necesarul ei. Mă gândesc cu siguranță la mai degrabă la un BB cream sau un produs care să împace și skincare-ul și partea de produs cosmetic. Și da, avem BB cream-uri, avem CC cream-uri, tot felul de corectoare de genul acesta care mimică foarte bine textura pielii. Și clar, pentru o femeie, rujul și mascara sunt acele must-have-uri, sunt armele fără de care nu trebuie să plece în jungla asta urbană în care trăim. Bine. Mulțumesc. În 2008 v-ați deschis împreună cu alți doi specialiști, Sorin Stratulat și Cătălina Stoica, primul salon de înfrumusețare care să ofere servicii de coafură, machiaj și manicură-pedicură. Ca să porniți afacerea, ați investit 50.000 de euro, iar după numai un an și jumătate, vă citez, am început să facem profit, moment în care am încetat să mai aducem bani de acasă. După 4 ani de activitate, încasările erau de peste jumătate de milion de euro. Prin urmare, în 2013 ați mai deschis alte două astfel de saloane în București. Vreau să știu cum au fost afectate saloanele dumneavoastră în timpul pandemiei și cât mai sunt dispuse femeile să cheltuiască astăzi pentru frumusețea lor. Urmează întrebarea. Mai sunt profitabile afacerile cu frumusețea? Nu mi-a plăcut niciodată să mă uit în curtea altcuiva. Întotdeauna m-am uitat doar în curtea mea. Afacerea mea cu frumusețea este una profitabilă și le mulțumesc mult colegilor mei, colaboratorilor mei, fondatorilor care am început acest business, Sorin și Cătălina, pentru că am avut o idee extraordinară încă de la început. Nu ne-am plasat businessul pe parte de profit, gândindu-ne hai să facem mulți bani acum, așa cum se întâmpla la momentul respectiv cu, mă scuzați, cu toate doamnele și domnișoarele care intrau într-o relație. Aprecierea domnului era probabil să facă doamnei un business ca să creștem puțin nivelul, să putem discuta de la businessman la businesswoman. Îmi pare rău că așa trebuie să raportez lucrurile, pentru că cred că sunt femei care pot să facă foarte mult de unele singure. Dar, raportându-mă strict la businessul ăsta care de cele mai multe ori e privit cu frivolitate, așa se făceau business-uri și al meu funcționează, pentru că am ales toți trei să fim șefi de departament și oameni foarte buni în ceea ce facem, pe felia noastră. Și dacă un business de genul ăsta funcționează, de exemplu, în contextul de coafor, nu funcționează niciodată în contextul de unghii sau în contextul de manicură, pedicură și alte lucruri pe care le mai poți face acolo, nu știu, skincare, machiaj. În cazul nostru, fiind trei profesioniști desăvârșiți din trei domenii care funcționează foarte bine împreună, ne-am păstrat atenția, ne-am focusat pe oamenii care lucrăm. Avem o rată foarte mică de angajați care pleacă de la noi în alte locuri. Îi putem număra pe degetele de la două mâini. Și dacă lucrul ăsta se întâmplă în 23 de ani de business, în 13 ani de business, înseamnă deja că facem ceva foarte bine. Și acel ceva bine pe care am descoperit că îl facem este să ne vedem direcția, să vedem încotro vrem să mergem și să fim cei mai buni în domeniul nostru. Ori trei înseamnă beauty district. Mulțumesc. Mergem cu ultima întrebare. Suntem deja la ultima întrebare? Din copilărie sunteți pasionați de călătorii și vă place să mergeți pe jos kilometri întregi. Prietenii noastre v-au descris așa. Alexandru este un regizor al vacanțelor. Este exuberant. El e la 2 metri în fața noastră și noi alergăm după el. Noi eram epuizați, atât de epuizați că am ajuns să mergem desculți prin Barcelona. Îi spuneam: Alexandru, dar nu mai putem. Și el ne-a replicat:
Păi dacă nu mai puteți, atunci descălțați-vă. Vreau să știu, și mi-ar plăcea să-mi spuneți, ce își dorește astăzi make-up artistul Alexandru Abagiu? Urmează întrebarea. Pentru ce ați merge de sculți până la capătul lumii? Aș merge de sculți până la capătul lumii ca să acumulez amintiri. Mi-am dat seama în viața asta că banii nu-ți aduc fericirea. Obiectele pe care le colecționezi îți dau o fericire punctuală sau te transpun într-un anumit moment în care erai fericit. De asta sunt și un hoarder sau un colecționar, pentru că tot ce am în casa mea, toate lucrurile pe care le strâng în jurul meu au clar o estetică comună, sunt alese de mine, dar pentru mine sunt etichete, să spunem, mici sticluțe cu esența unei amintiri. Așa mi-am construit universul și așa funcționez. La mine lucrurile bune stau în sticluțe mici. Și atunci aș merge oriunde în lumea asta ca să colecționez amintiri noi, amintiri care să mă... care să completeze golurile despre care vorbeam mai devreme. Cred că funcționează bine și sunt... e acel medicament universal care funcționează pentru oricine. Și doi, pentru a strânge noi experiențe care să mă potențeze mai departe în viața mea de artist. Există limitări ca și artist. Odată ce ai bifat anumite lucruri și multe în cazul carierei mele, dacă stau să mă gândesc la teancurile de reviste, la teancurile de pagini de revistă cu care am lucrat, vizualizez acum camera mea circ. Am o cameră acasă care se numește camera circ, în care sunt toate depozitate și văd acel teanc enorm. Este undeva la aproape un metru înălțime, doar paginile, nu vorbim de reviste întregi, pagină cu pagină scoase din reviste. Și atunci, când dai atât de mult, când dai o bucățică din sufletul tău în atât de mult mediu în exterior, ai nevoie și de ceva cu care să suplinești lipsa aia care se creează în tine. Mulțumesc, Alexandru Abagiu, pentru prezența aici la 40 de întrebări. Cei care ne urmăresc văd acum pe micile ecrane un tabel. Văd că ați răspuns tuturor celor 40 de întrebări ale mele și eu vă mulțumesc pentru asta. Ne-au mai rămas 2 minute la dispoziție pentru dialog și după aceea va urma evaluarea mea dacă sunt chestiuni ce mi-au scăpat din biografia dumneavoastră, dacă sunt lucruri ce v-ați fi dorit să vă întreb și eu nu am făcut-o, acum este momentul. Cred că atunci când vine vorba de make-up artist, aș vrea să creez cumva portofoliul complet al unui make-up artist, ca să înțeleagă lumea mai bine cu ce se mănâncă meseria asta. Mulți aud cuvântul make-up artist, se gândesc că e ceva ce are de-a face doar cu a da din pensulă, a pune o culoare, două, trei pe fața cuiva și ai tot. Ei bine, nu e așa. E un portofoliu întreg de felii pe care trebuie să excelezi. Unele dintre ele sunt diplomația, contactul direct pe care l-ai cu branduri mari de succes, unde trebuie să vorbești limba oamenilor de marketing, unde trebuie să știi cum să te poziționezi, unde trebuie să știi ce preiei și cum transpui chestia aia prin prisma personalității tale, pentru că sunt imagine pentru branduri de cosmetice și atunci fiecare mișcare pe care o fac se transpune cumva în felul în care brandul respectiv este perceput. E vorba de responsabilitate într-o mare proporție și aici pun accentul pe responsabilitate, pentru că eram întrebat la un masterclass: Alexandru, cum te poziționezi în relația cu brandurile? Cum faci ca brandul respectiv să nu te acapareze și să nu devină el în egală măsură omniprezent acolo, să te șteargă cumva, să dispar din ecuație? Și răspunsul este simplu: atât timp cât tu ai o coloană vertebrală, ai o cultură personală, ai un fir de la A la Z pe care îl urmărești, n-are cum să se întâmple lucrul ăsta. Atât timp cât treci informația prin prisma ta și mai departe o expui către ceilalți, inevitabil contaminezi cu tine felul în care mesajul ajunge la ceilalți. Și cred că a ști cât să contaminezi, cum să creezi mirajul și să te poziționezi în relația asta, e... esențial pentru reușită. Dacă ar fi să dau un sfat tinerilor make-up artiști sau persoanelor care vor să intre în meseria asta, le spun că
trebuie să fii atent la multe, multe alte lucruri și să pun acolo întotdeauna o fărâmă din sufletul lor, pentru că lucrul ăsta se va vedea. Cred că ați vrea să le spuneți, ca să înceapă și evaluarea mea, că ar trebui să-și aleagă meseria aceasta dacă este tot ceea ce ei iubesc mai mult. Asta ca să poată să-și facă meseria din toată inima. Cel mai mult mi-a plăcut la dumneavoastră exact acest lucru, că am simțit pe toată durata emisiunii că pentru meseria dumneavoastră vă puneți toată ființa la bătaie, toată construcția dumneavoastră este în jurul acestei mari pasiuni care este în continuare pentru dumneavoastră machiajul și înfrumusețarea unor femei, unor oameni în general. Mi-a plăcut foarte mult, Alexandra Bagiu, să văd că sunteți foarte pur, tânăr, adolescentin, așa cumva, cu un aer foarte proaspăt în tot ceea ce faceți, foarte tânăr, deși aveți atât de multă experiență, o companie de interviu foarte plăcută, un tip fain, așa, un make-up artist care cred că are foarte enorm de multe lucruri de spus și de făcut, abia de acum încolo. Mulțumesc mult! Mulțumesc și eu pentru invitație. M-ați impresionat, mă bucur mult. M-ați impresionat realmente. Mulțumesc. Acesta a fost invitatul meu din această seară și îi mulțumesc pentru că a acceptat provocarea de a veni aici la 40 de întrebări. Sunt Denise Rifai. Doamnelor și domnilor, am ajuns la final. Săptămâna viitoare vom avea din nou în față și un invitat și mă voi afla în fața dumneavoastră cu multe și noi alte întrebări. Mulțumesc frumos pentru atenție. Sunt Denise Rifai. Să aveți o seară frumoasă.